do Corinthians! Încă ceasul dreptății, dar trebuie să sosească odată și odată. Răscoala de Liviu Rebreanu. Dramatizare radiofonică de Valeriu Sârbu. Seria 1. Să nu cunoașteți țăranul român dacă vorbiți așa. Vă îl cunoașteți din cărți și din discursuri și atunci e mai trist, fiindcă vi-l închipuiți martir. Când în realitate e numai rău și prost și leneș. Și oricum, acum s-a înrăit mai mult ca oricând, să știți. Nu uitați că suntem în anul 1906, nu mai așa de supus și de docil ca acum 100 de ani când era legat de pământ. Domnule Rogojinaru. Un lucru rămâne indiscutabil, că noi toți, dar absolut toți, trăim de pe urma trurii acestui țăran. Așa, prost și leneș și rău, cum îl categorisești. Asta este indiscutabil. Pe mine mă puteți crede pe cuvânt că eu am experiență veche de tot în chestii de agricultură și de țărani. Vreo 40 de ani tot la țară i-am irosit și între săteni am luat-o de jos. Și la 30 de ani țineam cu arendă o moșioară de peste 500 de pogoane în Teleorman. Îmi închipuiam. Aha, bine, atunci te pricep. Nu zic că toți sunt ticăloși, cum zic alții, nu. Dar mărturisesc cu mâna pe cruce să te ferească Dumnezeu să ai nevoie de țăran, că țăranul atunci te strânge de gât când te doare mai tare. Gara de nord, domnule. Uite că am ajuns. Dar ești plin de bagaje, domnule. Când vii la București, nu o faci cu mâna goală. Să fie într-un ceas bun. Salut. Saltare. Am onoare. Cum dai voi, domnule? Sunt Ilie Rogojinaru. Mi-a părut bine, cu toate că nu ne-am prea lovit în păreri. Grigore Iuga. Iuga? Iuga, ai zis? Da. Te pomenești că ești chiar feciorul domnului Miron Iuga de la Amara? Te pomenești. Ei, fugi, nu mă nebunii. Dar voi vine, boierule. Eu cunosc pe conul Miron de când eram copil. Țineam o moșie numai la câteva poște de Amara. Ce mai face conul Miron? Bine, voinic, sănătos. Strat de com, să știi. Bine, bine. Să auzim de bine. Să trăiești cu coane și să-ți trăiască părintele, că e om și jumătate. Amar! Bună ziua! Bună ziua! Ai întârziat, prietene! Mi se pare că te-ai bucureștinizat și dumneata. Ia loc lângă mine. Da, mulțumesc. Domnule Iuga, să vedeți, am... Noi nu te-am așteptat că ne-a fost foame. Ba, eu sunt aici de mult. M-am plimbat prin fața restaurantului, tot așteptându-vă. Trebuia să intri. Dar nu te scuza că și noi am întârziat un sfert de oră. Cunoaște pe prietenii mei. Avocat Obaluleanu. Avocat celebru, fost deputat, șef de partid la Ialomița și... E, Grigoriță, și tu. Dumescu, Constantin Dumescu. Directorul Băncii Române, oricând trebuie incios pentru apa. Titu Herdelea, îmi pare bine. Domnul lui e poet, venit din Ardeal să-și încerce norocul în vechiul regat. Ce servește domnul? Domnul Iamasă. O listă pentru domnul, da? Da. Așa, dragă Grigoriță, cum îți spunem. Problema țărănească nu se poate rezolva fără sacrificii din partea celor care stăpânesc pământul. Asta e lege. Țăranul vrea pământ. Scurt, el atâta știe și asta îl doare. Iartă-mă, Alexandre, dar așa cum o pui tu, problema devine un simplu pretext de propagandă electorală sau de demagogie ieftină și primejdioasă. Cum? A stârni poftă e foarte ușor.
mai greu e să le împlinești? Cum vrei tu să mă convingi pe mine, proprietar, să dăruiesc țăranilor pământul pe care îl muncesc împreună cu dânsii din moș strămoș, când în același timp tu însuți cumperi moșii și... Pardon, pardon, înainte de toate să fim înțeleși că nu discutăm chestia din punct de vedere particular, personal. Eu am vorbit făcând abstracție că tu întâmplător ești mare proprietar sau că eu tot întâmplător fac politică. Suntem mai presus de orice oameni care cunoaștem problema țărănească și din cărți și din experiență, fiindcă de rezolvarea ei depinde soarta noastră și chiar viitorul țării, nu e așa? Va să zică o dezbatere academică. Dar sunt sigur de altfel că de-ar fi nevoie de sacrificii cu unul Miron și cu tine, ați fi cei din tâi să faceți gestul. Bate înșel grozav, dragul meu. Tata n-ar consimți niciodată să se despartă de moșia de care leagă un trecut de greutăți și de mândrie. Pentru el, pământul înseamnă viață însăși, ca și pentru țărăm, știi prea bine. Și nici eu n-aș face jocul demagogilor care... Uite conservatorul. Masa pentru domnul. Da, mulțumesc. Dragă Grig, uite, pentru că adineori m-ai pus în cauză pe mine, țin să precizăm lucrurile. Ei bine, crezi tu că mica mea proprietate, câștigată cu sudoarea unei munci cinstite de 10 ani, crezi tu că tocmai cele câteva biete sute de pogoanele mele au să rezolve problema țărănească? Și totuși, iată, declar aici solemn că într-un caz de nevoie eu pun la dispoziția țării peticul meu de moșie fără să crâcnesc. Exagerez. Cum să nu oferi statului dacă a putut să o arendeze în data ce a luat-o? Dar nu o să-mi cere acum puiule să mă las de avocatură pe care de o cunosc nițeluși ca să mă apuc de agricultură. Își cer dacă vrei să ai pământ. Cine are pământ să-l muncească și să-l iubească. Ori să renunți. Tu, dragul meu, ai luat moșia de sub nasul sătenilor care umblau să o cumpere. Te-ai dus, i-ai înlăturat și a treia zi ți-ai trimis arendașul să stoarcă banii din ea pentru tine și pentru el. Pe de o parte îl împiedicați pe țăran să cumpere pământ, iar pe de altă parte mă îndemnați pe mine, care asud alături de țăran, să mă despart de moșie. Dragă Grigoriță, sunt prea puțin proprietar ca voi. Marea, imensa majoritate a pierdut de mult contactul cu pământul. De ce vă gândiți să distrugeți o clasă socială, poate cea mai loială, cea care reprezintă bogăția de bază a țării? Firește, n-au rămas mulți proprietari la datorie. Da. Locul lor l-a luat arendașul, care stoarce arenda pentru boier și alta mai bună pentru el însuși. Atunci evident că țăranul geme, se zvârcolește, amenință, când în surdină, când fățiș, da. Arendașul plătește zeci de mii de galbeni proprietarului și își umple și el de sagii. E de unde diferența? Din buzunarul arendașului sau din mizeria țărană? Nu te aprinde, Grigoriță, nu. Politicienii știi cum sunt. Nu. Uite, ascultă orchestra care îți poate astâmpăra dorul de țară. Îmi dați voie. Și de asta cine mai ești ăsta? Sunt Ilie Rogojinaru și am avut fericirea să recunoaștem azi în tren cu domnul Iuga. Se mai gâră și asta. Numai că domnul Iuga spunea că arendașii ar fi așa și pe dincolo. Vă auzeam de la masa de alături. Acum nu că sunt și eu arendaș, dar cred că lumea lui greșește vorbind rău despre niște oameni care nu merită atâta culă. Așa. Arendașul nu e chiar o pacoste pe țară, cum ziceți dumneavoastră și cum scrie prin gazete. Nu. Ca să poată arenda plus un oarecare venit pentru ostenelele lui, nu? Arendașul trebuie să muncească de 3 ori cât un proprietar. Da? Dar el a și ridicat prin metode noi nivelul exploatării agricole. Nu sunteți toți niște ticăloși care asupresc țăranii? O fi, stimate domn, dar dacă nu apăreau arendașii între proprietari și țărani, azi n-am mai avea o problemă țărănească în România. Da, cu condiția ca țăranul să fi fost harnic și întreprinzător. Eu cred că arendașul a intervenit tocmai pentru că țăranul român e leneș și nepăsător. Oribil, mi se pare monstruos ca un om care trăiește și se îmbogățește din exploatarea țăranului să afirme că țăranul e leneș. Dacă ar fi așa, imputarea se poate face celor care l-au ținut în întuneric. Nu le-a trebuit țăran cetățean, ci om de povară. Uite, întreabă-l pe dumnealui că e ardelean dacă țăranul dumnealor e leneș și lipsit de inițiativă și se află sub jugul străin.
Vedeți, la noi... A avut cine să-l învețe, i s-a deschis mintea. Noi vorbim numai, dar nu facem nimic cinstit și dezinteresat. Da, e ca un profet. Bine, orator. Râdeți voi de mine, dar... Cucoane, dumneata ești tânăr și te-a prins iute, dar să dea Domnul să nu zici, a avut dreptate, a furisitul de rogojinar. Nici n-am pomenit atât ce se vorbește pe aici despre țărani și mereu despre țărani. Toată lumea pretutindeni într-una. Chestia țărănească, problema țărănească, să facem așa, să facem altfel. De ce atâtea discuții? Poate să fie numai o modă trecătoare, dar poate să fie și o durere străveche care apasă sufletele ca o pâclă năbușitoare. Cine știe? Suferiți ăștia de bărbați. Numai politică vorbesc. Da, și domnul Grigore Iuga, care pare un om galant, se lasă târât numai în discuții de politică și afaceri. Îți cam place domnul Iuga, Olguțo. Vai, clar, ce vorbă e asta? Doar e căsătorit. Mai lăsați și voi politica. Uite, o fată nostimă se plictisește. Vai, Tecla, da? Ce mai face Nadina Grigore? Nevastă-ne? Uh-huh. O văd mai rar decât pe Olgusa, e mai mult prin străinătate. Hei, dragii mei, cât vă invidiez. Casa voastră e casa fericirii. Uite, așa am visat pentru căsnicia mea. Idolul meu de femeie e ca dumneata, Tecla. Casnică, drăguță, bună, sentimentală. Dacă te-ai pripit, Grigoriță, cine e de vină? Ia că ți-aș fi dat nevastă mai strașnică decât Tecla. Uite, pe dumneai ei. Victor! Voi sunteți cei mai buni prieteni mei, dar cine ar fi bănuit că din ștrengărița de acum 5 ani să iasă o domnișoară atât de nostimă? Regrete zadarnice, dragă Victorie. Nu te grăbi cu regretele, onorate domn. Întâi ar trebui să te întreb dacă te-aș fi luat eu. Da, da, bărbatul meu va trebui să fie un tip vesel, elegant și mai presus de toate, dansator perfect. Iată, nu un ursus ca dumneata. Prea târziu, Olguța. Prea târziu. Uite, ea e fica mea. Da, sunt fermecat, doamnă Mimi. Dar cum ai cunoscut-o așa dintr-o dată? După frumusețea dumneai. Mi-a spus mama că are un chiriaș poet venit din Ardeal, dar acum am convins singura. Fiindcă ce poet! Ascultă, domnule Erdelea, da, da. Să nu te apuci să-i faci curte, mamă. Că gineri, mă, e gelos foc și ar fi în stare să... Vai, mamă, să creadă domnul că bărbatul meu e un bădăran? Nu cred nimic. Acum sunt fericit. Da? Am cunoscut un om minunat, distins, pe domnul Grigore Iuga. Ce om, ce domn! Am luat masa împreună la un local distins, la Enache. Se mănâncă foarte bine, da, la el. Și are o casă minunată. Dar ce casă? Un palat pe strada Argintari. Soția dumneavoastră stă mai mult prin străinătate. Mi-a aranjat un post la ziarul Universul. O fericire! Și doamna Alexandrescu, da? Să mă ajut, te rog să-mi fac bagajele. Peste două zile am să fac un drum. Sunt invitat la aconacul dumnealui de la țară, la Amara. Are acolo o moșie. Aoleu, să nu uiți să împingelesc pantofi. Să nu ne uiți dacă o să ajungi mare, domnule Titu. Am călcat cu dreptul! Cu dreptul! Tare mai ești simpatic. Simpatic mai e mama. Ce-o fi făcând ea acum la Paris?
Doamne, ce dormi de ea. O vom face tocmai după Crăciun. Cu nunia însă o vom face tocmai după Crăciun. Trebuie să ai acolo, printre străini, răbdare multă, dragă mamă. Că nici pe acolo nu zboară pui fript și plăcinte ca. Da omul să nu despereze, să se lupte cu toate piedicile până ce izvândește. Doamne, cât sunt... Visez treas la Nadina. Domnule Titu, dormi? Nu, nu. Îmi venise în minte o scrisoare de la mama. Gata, am ajuns la gară. Să repede am ajuns. Ziua, v-am găsit chime. Ei, toate bune pe aici. Toate, conașurile, toate bune și sănătate. Bagajul ăsta. Așa, urcă, domnule Herdele, urcă. El este bătrânul nostru vizitiu. Bună ziua, moșule. Să trăiți, conașurile, să trăiți. Hai, dă-i drumului chime. Hai, căluții, tate, hai. E alta aia, nu? Da, e minunat. Opriște-i, Chime! Ho, boală! Stai! Vreau să-ți arăt pământurile noastre. Și care au fost și care au mai rămas. Vezi, de aici, de pe înălțime, se văd toate ca pe o hartă. Uite, râul Teleorman e linia de hotar din partea asta. De la satul Ionești, care se vede acolo, departe, în stânga. Da. Și până jos, de tot, în dreapta, unde se varsă întrânsul Valea Câinelui, care ne hotărnicește de partea cealaltă. Vezi? Da, cum? Limba de pământ între aceste două gârle a fost odinioară domeniul Iuga. Limba avea poate peste 25.000 de pogoane. Uite acolo un sat. Vezi? Babaroaga. Și Gliganul nou. Vezi, nu? Da. Moșia Iuga. Babaroaga e acum moșia nevestei mele, 2500 de pogoane. Moșia Lespez e acolo, ea lui Gogu Ionescu, fratele nevestei. Amândouă sunt arendate de același grec, Platamonu. Apoi, vai de ei, arendașul e Cosma Buruiană. Și ce mai rămâne între două gârle e al nostru. Moșia Ruginoasa, Mara... Moșia Burlogu, după numele satelor. Înainte era toată una. Moșia Iuga. Haide. Haide, Ichime. Hai, căruți! Stai, încă un minut. Să profite ocazie și să-ți prezinte vecinii din partea asta. Colonelul Ștefănescu, care ține în arendă moșia Vlăduța, la Humele are o moșie mică, foarte bine îngrijită și un conac ca o bomboană, generalul Dadârlat din Pitești. Gata, am isprăvit. Dă-i drumul, Ichime. Ce trăiești, cucoare? Bună ziua. Asta e Amara? Da, satul nostru. Nu te speria, arată destul de plicăzit, însă... Să vezi. Uite biserica de piatră cu turnul polei ridicat de bunicul. Și uite... Uite școala nouă ridicată de tata, toate înlesnirile. Acolo este conacul moșiei vai de ei, în care locuiește arendașul Cosma Buruiană. Domnule Iuga, mi-ai arătat atâtea moșii boierești, moșii peste moșii mari și frumoase. Dar pământurile oamenilor, unde sunt? Stai, am ajuns, boierilor. Apoi vezi, pământurile oamenilor. Asta e chestia țărănească. Pământurile. Nu prea sunt. Și unde au fost, s-au spulberat. Dar asta e altă poveste.
Uite, dumnealui este domnul Titu Herdelea. Sunt fericit să vă cunosc, domnule Miron Iuga. Bine ai venit, tinere, și să te simți ca acasă. Mulțumesc. Las loc. Las loc, așa. Aici, las loc. E... Știu că ești nerăbdător, tată. M-am întors cu bani, dar negustorul de cereale Armeanu nu și-a onorat polița. Am făcut rost de la Dumescu de la bancă. El mi-a preluat polița până a achitat negustorul. Tot prietenii vechi sunt săritori la nevoie. Da, da. Și tânărul nostru prieten? Eu sunt din Ardeal. Da. Când ai trecut Carpații și cu ce scop? Stai, tată, nu-l intimida. E poet și a venit să-și facă un rost în țară liberă. Vrea să scrie la gazete. Nu-i o treabă cu cap. Să știți, la noi nu-i de trăit. Persecuțiile au devenit de nesuportat. Suferințele românilor fără margini. Tocmai pentru că poporul o duce rău cu stăpânirea, conducătorii lui nu trebuie să-l părăsească. Dragi îmi sunt ardelenii care vin încoace, nu zic. Dar mai dragi mi-s cei care stau pe loc, acolo, să înfrunte primejdia. Bine, tată, dumneata, aia aerul căldojenești pentru că dorul de libertate l-a îndemnat să vie între noi, unde în orice caz are mai multe posibilități să-și dezvolte talentul. Dar nu uita că neamul românesc, tocmai pentru că soarta l-a despărțit între atâtea dominații străine, trebuie să-și păstreze vie unitatea sufletească. Iar unitatea aceasta numai cântăreții și scriitorii o pot întreține. Foarte just, foarte just. Dar dacă toți cântăreții și scriitorii, cum zici tu, se vor muta la București, în țara liberă, atunci poporul rămas dincolo ce va face? Cântăreții vor cânta mai sincer acolo, simțind și ei durerile, decât aici, unde patriotismul a ajuns mai mult un articol de paradă. Nu, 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 ești profund greșit, tată. Unitatea sufletească o faci în primul rând limba unitară. Corăfle, Corăfle, a venit conul Cosma Buruian. Da, să poftească, da, să poftească. 1000 sau 2000 de ani ne-am păstrat cu toții la fel graiul, fie aici, fie în Transilvania. Și scriitorii, fiecare la locul său, și-au făcut datoria cum s-au priceput. Dezertarea eu însă nu admit sub nicio formă și pentru niciun motiv. Când va veni ceasul să luăm Ardealul, eu am nevoie acolo de conducători firești. Să trăiți, să trăiți, cucoane miroane. Bună ziua la toți moierii. Bună ziua. Șezi, Cosma. Mulțumesc, mulțumesc. Ce vânt te aduce? Ei, cucoane miroane, ce vă spuneam eu mereu? N-ați auzit ce am pățit? M-au prădat, cucoane miroane. Ei. O jumătate de vagon de porumb din hambarul cel nou. Pândarii nu știu, n-au văzut, argații nu, nimic. În sfârșit, nimeni nu știe ce a fost și cine a fost. Uite rezultatul vorbelor de clacă cu care ați împuiat capul țăranilor. De când le-ați băgat în cap toți gărgăunii, au început fapte de-astea. Și e numai începutul. Fii sigur că vor urma altele și mai urâte. Da, da. Dar nu exagerăm lucrurile, tată. Parcă nu se fură de când lumea. De ce să tragem concluzii atât de negre dintr-o întâmplare? Să-mi trimiteți încoace pe primar și pe șeful postului de jandarmi. Da, da. De unde o fi, să-mi găsească imediat hoții. Da, da, am înțeles. Răul trebuie curmat din rădăcină. O pildă la timp e mai eficace decât represiunea violentă. Când boala s-a întins și s-a adâncit. S-au schimbat mult țăranii, cucoane miroane. Acum țăranul, dacă s-a deșteptat, vrea numai pământ și iar pământ. Așa e, țăranul pretutindeni, mă rog. Și la noi, în Transilvania, tot după pământ se zbate. Altele sunt împrejurările prin părțile dumneavoastră, domnul. Acolo pământul trebuie luat de la străini. Și la noi cum e, domnul Buruiană? Chiar azi, mai bine de jumătate din moșiile boierești, se află în mâinile tuturor veneticilor, pe care numai dragostea de pământ nu se poate spune că îi doare. Acum să-mi spuneți, mă, cine a furat porumbul arendașului? Nu, nu mai da, domn Plutonie. Spuneți, mă, băieți, spuneți de grabă, mă, să nu vă zdrobească oasele de pomană. Trebuie să-mi găsiți păhos din fundul pământului, auzi? Albitre foc mare, mă, că voi care sunteți pândari trebuie să știți. Din ați fi cumva voi, ei? Dacă nu știm, domn primar, nu? A, nu știți, păi, mama voastră, mama voastră, nu-mi ziceți mie, Plutonierul Boiangiu, dacă nu... Băi, eu nu-s primarul, mă!
Ce fel de pândari plătiți cu bani grei ca să păziți averile stăpânului sunteți voi când se fură un vagon de porumb la câțiva pași, ha? Ce vagon, domn Plutonie? Păcatele noastre că pagubă să fi tot fost 2-3 saci, dacă a fost. Și nici boierul Cosma nu s-a putut plânge de mai mult. Uite, crucea, domn Plutonie, 2-3 saci poate, dar un vagon... Ce, mă? Ești obraznic după ce furi? În fața mea să nu cute să... S-a trăit, domnule șef, am adus pe tâlharii din amar. Bagă-i pe câte unul înăuntru. Să lăsă, trăiți. Și voi ieșiți afară. Dar așteptați la dispoziția cercetărilor. Apoi cum vine asta, primarule? Boierul Miron ți-a spus de un vagon de porumb, a arătat și o reclamă 3 saci. Deci știu eu, domnule șef, ce să zic? Mă! Care ești hoțul, mă? Noi nu, domn Plutonier. V-a să zic că nu vrei să spui cu frumos. Hai? Bun. Ia vină un coamă. Tu ăla, cum te cheamă? Eu, domn... Da. Pe mine, domn Plutonier? Da. Păi orbișor, Leonte. Dărbișor, nu mai da. Nu vrei să spui, nu vrei să spui. Iată-mă, domn Plutonier, nu știu. Nu știu eu, domn Plutonier. Nu ești tu, hai. Să mi-l bași la ale jandarm, până i-a venit din nou rândul să stea de vorbă cu mine. Să vezi, hai, mă! Ieși, mă, spuneți, mă, care a furat, mă? Spune-mă cu binele că vă bat până storc și sufletul din voi, mă. Haide tu ăla mai țanțoșu. Ia poftim înăuntru. Dar apoi pe mine să mă și omor, domn Plutonier. Nu zău, nu zău. Domn Plutonier. Nu zău, te fudulești aici, te fudulești aici, te fudulești. Foarte drag să mă plimb printre țărani prin sat. Eu am fost și dimineață când erai mata ocupat. Am fost și pe la învățătorul acela. Ah, Dragoș, bun băiat. Da, mi s-a părut foarte sincer, dar puțin cam exaltat. Mi-a vorbit îndelung și stăruitor despre viața sătenilor, despre învoielile agricole și despre nedreptatea... Știți ce zicea? Că lumea ar trebui zdruncinată din temelii. Un exaltat. Tocmai sinceritatea și exaltarea fac periculoși pe oamenii cu o cultură insuficientă. Da. Nătăriți-o, pane Grigoriță! Uite pe omul nostru. Bună ziua! Pornisem la domnul Miron, cu toate că mă expuneam să fiu izgonit, dar eram obligat să încerc și imposibil. Dar ce? Ce s-a mai întâmplat? De ce ești atât de neliniștit? La primărie sunt schinjuici zeci de țărani, pentru câți la saci de porumb. Cum oamenii s-au oferit să despăgubească pe arendaș. Vrei să mergem până la primărie, domnule Hervele? Desigur, desigur. Oricum trebuie oprită samavolnicia. Să ne fie de bine. A fost o masă împărătească. Mulțumesc. Noi ne retragem, tată. Aș vrea să-ți vorbesc ceva, Grigoriță. Da. Pe mine vă rog să mă scuzați. Sunt și prea ostenit de cât am umblat astăzi. Atunci, noapte bună. Noapte bună, domnule Titu. Noapte bună, noapte bună. Hei, tată. Tu, Grigore, ai început să-mi sapi autoritatea în fața lumii și să oprești pe oameni să execute poruncile mele. Eu? Eu, tată? Ai întrerupt cercetările în problema furtului de porumb. Și asta nu se poate, dragul meu. Cât timp sunt încă în picioare, rămân eu stăpân aici, Grigoriță. E dorința mea, știi bine. Când voi dispărea eu, vei face tu cum vei crede. Până atunci însă te rog, puiule, te rog. Da. Da, tată. Bine, bine. Mi-am înțeles. Tată, dar nu s-a furat nimic. Țăranii au fost schinjuiți de pomană. Am crezut că sunt în vederile tale când am încercat să împiedic asuprirea celor nevinovați. Nu. Jucați, bă, că lăutarii se plătesc!
plătiți de mine, bă! Plătiți, plătiți, băi, neamu suioc, dar și-n cârce mama ta are nițel câștig din hora asta. Tași, bă, din gură, bă! Tași din gură, o să deschizi ochii mai cu seamă la gherghina lui Chirilă pe un și nu la vânzarea mea. Nu l-ar mai răbda pământul, nu l-ar mai răbda. M-a pleznit cu centironul, mi-a dat sângele. Așa e, pe toți ne-au bătut. Păi ce să facem, oameni buni? Ce să facem? Pe tine, Ignace, acel te-a zvântat celălalt plutoniera cu 4 ani. Și mai întreb ce-i de făcut. A zvântat de-a rămas beteac pe viață. N-ar trebui răbdat. Dar ce să facem? Ce să facem? Dumnezeu știe. Eram pătimit și eu cu Serafim Ugo și cu ceilalți sau alaltă, dar... Bă, dar mă întorc și zic, stăpânirea ce să facă dacă e furt? De ce să fure munca altuia, hoții? Asta așa e. Mă, să nu se mai fure. Da, să nu se mai fure. Da, păi că tot munca noastră e. Așa, mă! Așa, mă! Așa, veselia nu e bună! Nu e bună! Ai foaie verde pe pădie! Așa, mă! În viața ai numai veselie, mă! Ți-ai numai veselie! Pentru cine nu-i lie, mă! Așa, mă! I-a zis-o, Lucaru! Bine a zis-o! Să nu-mi zici aici mie de șale, mă! Ce e aici? Poate sau oră? Așa, mă! Bine, mă! Bine, mă! Așa, mă! Băi, vede! Mișcă mai repede și 2 litri la masă din fund. Acum ne-a pus viața. Ia luați o litre, bre, ia luați o litre. Ai noroc. Ia-ți-i ca nu se vește. Hai mai veseliți-vă, neagă, bre. Toate bune și frumoase, măi oameni, dar ia să facem socoteala, că boierul zice. Nu pot să vă vând vouă moșia, că voi n-aveți bani destui. Și nouă ne trebuie toți banii pe masă. Stai, stai, moș lupule, ține-ți firea. Nu, nea lupul Chirițoiu are socoteală dreaptă. Păi dacă o întoarcem așa, nu mai cumpărăm noi pământ până-i lumea. Eh, cine vrea să vândă, te mai îngăduie, te mai înlesnește. Uite, uite litruța lea, Dolmanu. Ei, are dreptate talabă, că au zis și eu. Când o fi la adicătelea, s-o mai găsim bani și în bancă. Așa e, cum zice Cărciumar, și în bancă găsim. Iar pe urmă muncim, oameni buni, că muncim pentru al nostru. Deocamdată să punem mână de la mână ce avem și ce-o mai putea aduna, să facem arbuna, apoi nu ne-om lăsa noi de rușine să nu plătim. Să punem noi mâna pe pământ pe urmă, nici Dumnezeu nu ne-l ia. Pământul să ne-l ia, nu-l mai dăm noi înapoi, nu mai lăsăm. Mă, credeți că boierul-i prost să vă dea el pământul până nu se asigură de bani, a? Ai, multă țuică trebuie să închizi, Marine, băiete, până să păcălești tu pe boierul Miron. Dar, băi, cu omul cu socoteală nici nu se poate gândi să ia pământul de pomană. Mai lui crede așa că vorbește din țuică. Băi, talabă, băi, nu vezi tu că noi vorbim, ne tocmim și ne certăm și nici măcar nu suntem lămuriți. Dacă moșie e de vânzare... Bai de vânzare, mi-a spus mie Chirilă Păun, care-i mâna dreaptă a grecului, arendașul Platomono, cu coana Nadina, ar vrea să vânză. Și grecul se îndeasă. Păi ce-l lăsăm, îi rupem picioare. Băi, lauzi! Da, lauzi! Da, băi! O jumătate pentru Serafim Mogoș, înțelegi? Am înțeles, da, frate! Du-i-o, fire al dracului! Am plecat! Să plec să fii! Iau la fratele că și pentru neastră jumătate, țuică! Ce mai atâta vorbărie, oameni? Haidem să plecăm la băiatul cel bătrân, să-l rugăm frumos! Și se pune mâna pe moșie. Bine. Doar dumnealui e părintele nostru, n-are să ne lase. A? Pământul e al nostru, că noi îl muncim tot pământul. Așa, mă! Ține, mă, de chimii! Spunea, da-șa! Da-șa! Așa, mă! Ține, așa! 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 Oh, uite până acolo!
Unde-i Petrică de la oaste, măi? Ce bine ai venit, Petrică! Bine v-am găsit! Ce faci, măi? Te-au făcut general la oștire? Petrică! Mamă! Petrică! Dragul mame! Bunul mame! Cum te-a dus Dumnezeu tocmai când e viața mai amară? Oh, bine că ai venit, mamă. Taci, mamă. Taci și nu mai plânge. Ia spune, mă. Hai, spune-ți, mă, cum a fost. Mă, Petrică, ai poveste. Cum să fie? Da, dar mai lăsați să se răsufle, băi oare. Da, voi, voi ce faceți, mă, Flăcăi? Să știți că tare mi-a fost dor de voi. Și am boierii de la București, ce gânduri au cu al de noi, sărăcii mei, Petrică. Apoi, cu boierii te învoiești oriunde. Cred. Numai dacă ești supus și ascultător. E, omul cât poate tot rabdă, că altfel ar trebui să-ți iei lumea în cap. Dar despre pământul n-ai aflat nimic, Petrică? Pe aici se aude că vodă vrea să împartă moșiile la oameni și că boiere nu-l lasă. E, așa ne spune și Marin Vâlcu de la Izvorul. De spus se spune mereu, dar văd că tot nimic nu se face. Că la Pitești, de unăs, când fusei la judecată, niște oameni jurau că până în primăvară toți trebuie să avem pământ. Că așa a dat poruncă vodă. Ba s-au și supărat și m-au ocărât pentru că n-am vrut să-i cred. Apoi se poate, cum să nu? Multe vorbesc cu oamenii și la București. Unii într-un fel, alții într-alt fel. Nici boierii nu știu cum ar fi mai bine și cum ar face să împace pe toți oamenii. De aia se tot sfătuiesc și se sfădesc. Iar până nu s-o înțelege dânsii... Băi, dacă așteptăm noi de la boieri... Băi, Petrică, hai, mamă, hai să mergem și pe acasă. Ai zăbovit destul cu dumnealor. Hai, mamă, hai să mergem. Sănătate la toată lumea. Mamă, dar Mărioara, pe unde o fi? Hai să o vezi. N-am zărit-o printre fete. Ei, ia să auzim, măi băieți, ce vă doare? Zi tu. Începe, tălică, moșlupule, că ești mai mare și mai scusit la vorbă. Da, să zică lupul, chibițor, da, moșlup. Scurt, moșule, că e răcoare și sunt îmbrăcat subțirel. Așa-i, boierule, vorbă multă e sărăcie. Apoi, vrem să cumpărăm noi moșia cu coniței Nadina ca să o muncim fiecare cât ne-o veni partea. Și venirăm la dumneavoastră să ne rugăm să ne ajutați și să vă fie milă de... Cât doar dumneavoastră sunteți părintele nostru. Altfel nu-i chip să trăim, boierule, că prea ne-a cotropit caliție. Da, boierule, caliție. Care moșie? Adică știu. Da, am înțeles. La mine degeaba veniți că eu n-am moșii de vânzare. Păi, Conița nu mișcă fără voia dumneavoastră. Noi pe dumneavoastră vă cunoaștem, stăpân, și așteptăm milă. De data asta e bine să vorbiți cu dumnea ei, că eu nici nu știu că vrea să-și vândă moșia. Ia ca de la voi aflu. De altfel, dumnea ei trebuie să pice dintr-un moment în altul. Ei, se vede, cunașule, că n-aveți poftă să ne vindeți nouă și de-aia ne trimiteți la Cuconița, care nici nu ne cunoaște, nici nu o cunoaște. Ești cărunt, lupule, și ai minte de vrabie, dar nu-ți vrea să vă vând eu o moșie care nu e mea. Acum nu vă supărați, cunașule, și iertați-ne că noi suntem proști, nu știm bine rânduielile. Ne-am duce și la Cuconița și om stărui și ne-am ruga că suntem nevoiești de temer cum răsuflăm dacă n-avem pământ destul. Ei, destul nu-i niciodată. Dar până acum, cum v-ați ajuns? Am tot răbdat, conașule, și tot mai rău ne-am scufundat în sărăcie dacă n-avem pământ. Pământ. Cei din bătrâni nu râvna la pământurile boierilor? Și-au trăit mai bine. Alte vremuri. Am fost rob, boierule. Luați-ne iară robie, că poate
Așa o fi mai bine de noi. Ba, v-ați învățat să umblați numai cu cerșitul. Apoi noi ne-am rugat și ne rugăm, că atâta putere avem. Cu rugămințile nădăjduim și noi să dobândim mai multă milă. Hai, hai, lăsați gura că a strâncănit destul. Nu mai aveți nici rușine, nici bunăvoință. Atunci degeaba ne mai străduim noi. Dar de ce? Luptă dreaptă. Vreți voi pământ, dar vreau și eu. Și mai drept ar fi să o cumpăr eu, moșia, ca noastră a fost trup din pământurile mele. Acum hai, plecați, plecați. Am isprăvit. Că voi nu știți ce omenia. Nu-l mai sacru Dumnezeu de moșii. Mânca l-ar vierme să-l mănânce. Emoțiile astea... Dar ce s-a întâmplat, Gogule? Uite, dacă nevastă ta are poftă de emoții tari, să-și aleagă alți clienți, nu pe mine. Alal, frate, mai. Gogule, ești un caragios. Ce frică să mergi cu un automobil. Gogu Ionescu, deputat în cameră. Desigur, eu n-am temperament pentru aventuri și nici chef să-mi frâng gâtul pe josele. Uite, să-mi spună nevastă-mea. Zi tu, Eugenia. Ei, Gogule, că n-a fost chiar așa. Toate ca toate, dar cu baba din aur a fost serios. Da, da. Dacă Rudolf n-avea prezență de spirit, intra precis sub roate. Bravo, Rudolf. Bravo. Ia bagajele alea. Dacă Grig, micule, ce dor mi-a fost de tine, Grig. Grig, uite, l-am adus și pe Raul Brumaru, ca să fie compania mai mare. Grig, nu te superi, da? Nu se poate. Bine. Să trăiești, Grig. Oho, în sfârșit am mai pus și noi mâna pe tine, ștrengăriță frumoasă și neștadornică. În străinătățile alea... Cine-i mai dulce și mai adorabil ca tecuțul nostru? Poftiți în casă. Eu aș pleca cu Eugenia la Lespe. Da, nu se poate, nu se poate, trebuie să vă odihniți. Și la urma urmei tot cu mașina, iar... Grig, nu vrei să ai tu grijă de Raul, să-i dai o cameră să instaleze. Te rog, dragul meu, el e un străin și... Am onoarea, sunt Titu Herdelea. Domnul Titu Herdelea? Da. Da, desigur. Domnule deputat, ne-am cunoscut în Ardeala, băi. Dar, dragă Gogule, nu-ți mai aduce aminte de domnul Herdelea? Dânsul a fost cu noi. Da, desigur, da. Domnul, intrați. Nadina. Da? Vrei să-mi spui ceva, tecuțule? Da. Am aflat că vrei să vinzi Baba Roaga. Te interesează? Foarte mult. Bine, să stăm de vorbă. Deși nu-mi place să fac afaceri cu rudele, dar tăicuțul meu drag merită excepție, nu? Vrei o arvună? Uite un pupic. Te-ai mai desprins dintre ei. Mi-era dor de tine, Nadina. De ce l-ai adus pe asta? Care asta? Pe Raul. E vesel. Ești gelos, Grig? Grig, nu te mai vindește boala asta urâtă. Dar Nadina... Prostul-i nu mă mai iubește. Nadina. Nu, Nadina. Aici, nu. Bine. Hai dincolo. Salut, mănușița, coniță Nadina. Bine ai venit, domnule Platamonu. Te așteptam. Ia loc. Arătați minunat. Da? Vrei să mă duci, nu? Cum stăm?
Nu mai întrebați, a fost un an, vreau să zic, nici pe departe. Nu mai merită să ții în arendă babaroaga. Da, da, știu. Totdeauna recolta e sub prevederile cele mai pesimiste, fiindcă a plouat sau a fost secetă, da. Și niciodată n-are preț, fiindcă s-au scumpit bani, nu? Mai bine să-ți spun eu ceva mai întâi. Da, Salomon, ascult. Da, dacă ați ști, cum ne spetim cu munca și țăranii sunt răuvoitori. Nu mă interesează. Cât am stat în străinătate, am făcut cheltuieli exorbitante. Da. Îi datorez și fratelui meu, Gogu, o groază de bani. Da, a trebuit să fac apel și la Grigore, deși e penibil. Că nu se amestecă în socotelile mele cu moșia. În fine, vreau să mă avansez cât mai curând arenda pe anul viitor. Poftim? Înțelegi? Ca să-mi pot lichida plictiselele materiale. Coniță, dar ești peste putință. Dar există riscul să-mi pierd și micul capital. Am muncit din răsputeri și un zadar. Pentru anul viitor... Domnule Platamon, arendați sunteți tu care ar fi interesat să preia babaroa. Să vedeți, poate asta în alte părți, dar aici sărane sunt răi, sunt cârcotași, sunt... Am auzit că vor ei să cumpere pământul dumneavoastră. Care pământ? Al dumneavoastră. Mă iertați că vă întrerup. Nadina, a venit o delegație de țărani care vor să discute cu tine problema moșiei. Care moșie? Zic că tu vrei să vinzi, că s-ar putea să o ia domnul Platamonul. Nici n-am discutat cu domnul așa ceva. Și totuși n-ar fi rău să-i primești. Nu, Grig, n-am chef. Mâine plec la București. Cum? Altă dată. Dacă vine înapoi de Crăciun, acum n-am chef. Nadina, dar nu se poate, Nadina, cum pleci? Ei, plec. Atât de curând. Da. În fine. Da, pe țăran tot trebuie să-i primești. Nu. Vă rog să mă iertați că mă amestec, dar ce vor țăranii? Nadina, te rog să înțelegi. Iar mă gândi peste măsură. Ah, Dumnezeule, bine, dacă crezi tu, Gringo. Dar vei să nu facă murdărie. O să mă împlec casa cu cine știe ce fără mirosul. Știți, Coniță, oricum, pentru dumneavoastră, să știți că noastră care ne sunteți atât de dragă, noi vom găsi banii pe care i-ați cerut. Numai decât, da. Stați în picioare, voi creștini, și încurcați locul de nici nu mai poate să se miște lumea. Așezați-vă la masă, că nu vă mușcă. Și zgârciuma lui Busuioc nu vă cere nimeni parale pentru asta. N-aveți dreptate, oameni buni. Nu e asta o socoteală. Haideți, binișor, fraților. Hai, vă, domn primar, că după tine se iau și ce. Păi, amar în suflet. Bine că te aduce Dumnezeu, Chirilă. Ia hai, bă, că tu trebuie să știi. Nu, Talabă, nu-l mai lua pe Chirilă drept ajutor. Nu e așa tocmeala. Că cei care sunt mai înstăriți să cumpere pământ din moșia Babaraga, iar cei sărați să rămâi doar necăjiți. Da, așa e, bine zice, domn primar. Uite, așa mă fierbe de un ceas. Dar pe care are dreptate primarul? Ce faci, nu faci bine, măi Nealucă. Nu, că dacă dumneavoastră umbla să cumpărați, cum o să mai împartă vodă pământ la oameni? Băi, cine ți-a spus ție, măi creștine, că vodă împarte pământ la oameni? Toată lumea știe, numai voi nu știți. Ce să-mi fac, mă, altfel nu mai putem trăi? Mă, bine ar fi să fie cum credeți voi, fraților, dar mă tem că noi om rămânea cu vorbele și alții cu pământurile. Ca păi dacă eu mă lup pentru mine, mă lup, măi Trifoane, ori pentru toți. Că doar n-am să o împart eu numai cu Marin Stan, ci cu toți oamenii de omenie care vreau să muncească. Și cu tine, Ignate, și cu tine, Trifoane, și cu care mă poftești inima. Așa e, mai oameni buni. Dacă ne dă vodă. Pe dracu. Lasă-mă că n-o fi chiar așa. Vorbe de clacă, auzi, Talabă, vorbe de clacă. Am auzit că și grecul Platamon a umblat pe la București să stăruie pentru babaroaga. A umblat și pare mi se că n-a umblat în zadar. Ce zisești, băi Chirilă? Păi grecul are hârtia în portofel, că-i vinde lui cu coana. Ce minți, bă? Păi mă auzi, bă, chiar eu din gura grecului. Păi de ce te cuși prea atunci? Și ne-ai lăsat să ne tocmim și să ne sfădim dacă grecul are hârtia portofel? Dacă v-am văzut în fier vântat, ce? A, dracu! Uite grecul, dracu! Al naibii, tu! Apoi, nici să fim bagiocoriți, așa nu ne-am lăsat. Nu ne-am lăsat!
Toată floarea națiunii aici astăzi. Ți-am mai spus că la Camera Deputaților este un spectacol de zile mari. Ce eleganță, ce strălucire! Ce frumoase sunt costumele deputaților! Gogu pare un actor, Eugenio! Dar știi să-l ferchezuiești? Și-a luat un frac nou pentru deschiderea parlamentului. Ai, șarmant! E o cinste să ai un frate deputat. Vai, ce drăguț! E un loc în care te mai poți amuza. Mi se părea după ce m-am întors în țară atât de plictisitor totul. Domnilor deputați, pentru ca țărișoara noastră scumpă să prospere, grija noastră de căpetenie statornică trebuie să se îndrepte către propășirea țărănimii iubite. Țărăninii noastre, temelia puternică și sănătoasă a statului, de care depinde viitorul națiunii, viitorul națiunii noastre scumpe! Ia ieși, băi bărbate! A venit domnul perceptor. Uite, stai, fiar dreacu să fii cu neamă de tâmpice. Mă, Ignate, mă, cercere, mă. Intrați, stai, așteptați, mă, Ignate, să vin eu la tine, ai? Și încă pe vremea asta nu ți-a fost milă de ostenelele mele, ai? Ce să aștept, domnule preceptor? Păcatele noastre. Dar uite că ne ține sărăcia în brațe, de nici nu ne mai lasă să răsuflăm. Dar altfel veneam, vai de mine, cum să nu viu. Că doar știu destul de bine unde e primăria și nici picioarele nu mă dorm. Slavă Domnului! La plata birului, hop cu sărăcia! Altfel dă-i cu cărciuma! Lasă, Ignate, pe mine nu mă prostiți degeaba! Cu voi îmi prăpădesc eu tinerețea și sănătatea. Ce cârciumă, n-am mai pus suică în gură. Ia lasă vorba, că n-am venit la taifas. Acum îți scriu porcul. Că altceva de preț văd că n-ai. Aoleu, doar n-o să ne lipur celul, domnule, că îmi rămân copii flămâni. Grija noastră de căpetenie statornică trebuie să se îndrepte către propășirea țărănimii iubite. M-ați chemat? Cu Coane Aristide. Uite ce, fetiță, tu ești deșteaptă și îndemânatică și ai să-mi faci un serviciu. Eu am să încerc, domnule Platamonu. Zi-mi, Aristide, că Platamonu-i babacul Gherghin, nu? Da, Conașule, dar nu știu dacă mai pricepe. De ce nu vrei tu să râzi, nițel, Gherghin? Ce duci așa speriată? Ești frumoasă și bine făcută. De ce-ți bați joc de mine, Cucoane? Gherghina, ești frumoasă. Gherghina, de ce fugi? Petrica, unde umbli, mamă, de nu mai stai pe acasă? Nu dormeai? Oh, ce să dorm, maică? Mă lasă grijile. Apoi nu stau nici eu de bine și de petreceri, mama. Ia și mănâncă, Peter. Mulțumesc, mama. Iar m-a iertat Dumnezeu că de când s-a prăpădit taică-tu la pădure, spetindu-se pentru boier, de când a murit și Băuleanul, nu ne mai ajunge. Oh, Doamne. Și azi am fost la ei și de pomană. Dar nu mă las, mama. Să știi că nu mă las. Până nu mor despăgubi că-i dreptul nostru, nu mă las. Păcatele noastre. Măcar Băuleanu să ne-l cumpere. Să-i
Ce frumos! Corul satului. Da. Tradiția strămoșească are într-un sol. Da, da, da. Nimic nu poate fi egalat cu un Crăciun petrecut la țară. Să se dea vin la colindători și poftiți-l înăuntru pe învățător. Îndată, panașule! Ah, cupoană Nadina, dansez ca un înger. De mult nu m-am simțit atât de bine, Nadina. Ajung de Crăciun, boieresc, mare minune. Exagerezi, domnule colonel Ștefănescu. Oh, onoarea mea de ofițer. Acum te rog să-mi dai voie să dansezi și cu prietenul meu, Raul. E cam trist, sărăcuț. Da, a fost o imensă plăcere. Raul, iubitule. Sunteți exasperat. Nu mai pot. De ce mă chinuiești atât? M-ai aruncat între cucoanele alea, Raul. Nu mă strânge așa, că ne vede lumea. Iubitule, trebuie să sacrifici. Mi-ai promis solemn. Nada, nu-i așa? Te aștept, Nada, auzi? Da, vin? Da. Vin, te rog, Nada, acum! Da, te aștept! Taci, taci! Mă simt minunat, domnule Miron. Mi-a spus Grigore că acum lucrez la o gazetă. Da, da, domnule Iuga. Conu Gogu Ionescu mi-a găsit o slujbă strașnică. Sunt ziarist la Drapelul. Mă bucur, mă bucur, tinere Herdelea. Nu mai vezi să ții fruntea sus. Coniță, mai fie vă milă și de noi ăștia care... Domnul are dreptate. Da, să dansezi și cu alți invitați. Raul, tu așteaptă. Să te mulțumești cu sfârșit. Vă spun eu, asta este anarhie. E, lasă, lasă, colonele, că anarhia numai dumneata o vezi. E militar. Dragul meu, țăranii sunt îndrăjiți. Da, nu spun asta, fiindcă sunt în opoziție, domnule. Ascultă, domnule, asta, da. Cum te cheamă? Domnule învățător. Da, Ion Dragoș. Da, da, Dragoș, Dragoș. Spune dumneata că trăiești în mijlocul țăranilor și ești și din popor, da. Dar spune deschis. Da. Este liniște și ordine pe aici, ori e anarhie, cum zice colonelul Ștefănescu? Nu, nu, este pace și liniște, dar e multă sărăcie, domnule. Da, sărăcie. Da, da, firește, da. Sărăcia nu intră în atribuțiile noastre, în atribuțiile, da, guvernului. Desigur, desigur, dar vedeți dumneavoastră, suntem abia la Crăciun. Și marea majoritate a oamenilor nu mai au porumb. E îngrozitor. Păi gândiți-vă ce vor face nenorociții până la toamna viitoare. Sunt silit să cerșească pur și simplu. Ce a fost azi aici la domnul Iuga e o jale, domnilor. Zeci de femei și de bărbați să se milogească pentru porumb și să se îndatoreze și mai rău. Vă să zic că ce ziceam eu. Oamenii nu se ajung și murmură și se agită și amenință. Asta nu e anarhie. E, ce zici, domnule Grigore Iuga? Unde o fi, Nadina? Formidabil, a dispărut. A dispărut? N-ați văzut-o pe Nadina? Pe Nadina, n-ați văzut-o? Nu, domnule. Mi se părea mie că am schimbat. Doamne, doamne, ce gând îmi trece prin cap. Vechea mea eternă. Dar el? Nici el? Dar parcă era aici, nu? Domnule Grigore, o problemă politică. Vreau să vă spun. Dar ce e cu el? Nebun. Umblu ca o fantomă pe coridoarele, sunt întunecate. Să-ți fie rușine, Grigore Iuga. O umbră. Tu? Credeam că vreo servitoare este de la fantele la de Promarescu. Târfă! Ce mai vrea domn primar cu noi?
Asta nu e bună. Vești ca lumea de la stăpânire nu pot sosi. Ia mai pe ce oh, și din soarea asta nu se mai oprește. O să înghețăm în cas. Păi, boiul Rusandura și-a lăsat pe oameni să adune crengi din pădurea lui fără parale. Dar pe acolo câte crengi sunt? Oameni buni, ia tăceți, mă! Tăceți, să ne spui, domn primar. Băi, oameni buni, ia ascultați aici la mine. Că nimeni nu poate să zice că eu, primarul vostru, nu sunt milos. Că mă port cu voi bine și creștinește. Ce să mai laudă și asta? Că mă port creștinește și vă acopăr păcatele. Dar nici așa nu se mai poate. Că amara o să ajungă satul oților. Da, de ce le faci, mă? Ia să ajungi, mă. Că de la Crăciun n-a fost noapte să nu se întâmple furtișac. Uite, arândașul Cosma Bureanu e șegmănica în codru și amenința să rămâie fără porumb de sămânță. Apoi ne-a omorât destul jandarmii asta toamnă din pricina dânsului. Da, ați fost despăgubiți de dânsul, toți cei anchetați. Da, dar numai că bătaia nu se întoarce, domnule primar. De-o săptămână răufăcătorii dau târcoale și la curtea boierului Miron. Bă, și încă boierii ca boierii, că omul ciupește de la ei și zice că nu-i păcat. Dar s-a furat de la oameni, cu tăruia o găină, cu tăruia porumb. Uite, părintele Nicodim, i-au luat carne de la doi porci tăiați de Crăciun. Băi, lasă să se sature și ei. Cine fură, fură de la cine are, că de la azi de mine ce să fure, sărăcie. Lasă gluma, Ignate, că nu v-am strâns eu aici pentru glume, să știți. Nu-i glumă, domn primar, că porcul mi l-a luat perceptorul la bir, porumb n-avem. Lemne n-avem și-mi țipă copiii toată ziua de foame și de frig. Nu mai putem, oameni buni, din iarna asta nu-i chip să ieșim. Ori murim, ori... Murim de foame! De trei zile n-am băgat nimic în gură. De nici nu știu cum mă mai țin pe picioare. Uite, asta mi-e cruce. La fel și noi, camelete Heruvimul. Destul! Sărăcie este, că vedem și noi. Și foame, berechet, n-am ce zice. Da, așa, mâine ai să-mi pui și mie mâna îmberegată, că ți-e foame, ai? Păi se poate. Apoi da, am acasă trei copii și o nevastă bolnavă de luni și luni de zile, domn primar. Uite, eu o să mă spăl pe mâini și am să dau pe mâna jandarmilor orice nelegire și să facă ei ordine în sat. Nici jandarmii nu spui să-i bașocorească și să-i chinuiască degeaba pe oameni. Da, și oamenii să fie de omenie, serafime. Și de altfel, eu am isprăvit ce aveam de spus. Să mai spune și dumneavoastră ce știți și cum vă socotiți. Da, murim de foame, da, murim de foame. Nu, nu, nu mai pot. Păi, să lăpăie și... Asta nu e viață, stați, măi, oameni buni. Unul câte unul să spui ce vrea, ca să ne putem înțelege ca oameni, nu? Are dreptate, Petre. Să spui pe rând. Că eu iar vă zic de Babaroaga. Că mâine se desprimăvărează și vin muncile. Ce facem, măi, oameni buni? Stăm așa cu brațele încrucișate și ne uităm cum o ia grecul? Cucoana ne prostește cu vorba. Ba ne și ocărăște când o luăm mai din scurt. Apoi dacă stăm și nu ne mișcăm, să nu se mai vaiște nimeni de sărăcie. Că sărăcia are să ne mănânce capul. Mie mi-a spus Marioara Irini că Cuconița se desparte de cuconul Grigore Iuga. Așa că cine știe când o mai veni Cuconița pe aici? Uite, bă! Nu-i să fie, o lasă pe Cuconița. Păi da! Tu, domn primar, ne-ai oprit pe noi ca să nu facem ce zice Luca Talavă, să cumpărăm. Dar acum te întorci, nu? E rost de chilipir. Ia uite, bă! Cine a zis să nu cumpărați, bă, Trifane? Numai dacă nu o vinde. Nu vinde, pe dracu. Lasă că mulți ați umblat împotriva sărăcimii, să vă căpătuiți numai voi. Să nu-mi ziceți mie toader strâmbul dacă nu e așa. Mai bine ne-am duce cu toții la boierii cei mari. Să-i rugăm să împartă moșia la oameni. Dacă tot nu-i mai trebuiește cu oanii și o leapădă. Nu, uite, da, asta e vorba înțeleaptă. Hai, da, să nu-ți o dea. O luăm, oameni, domnul! Ne ducem până la bodă să ne facă dreptate! Mă, oameni buni, bă, de ce vorbiți voi numai prostii? Unde ați mai văzut voi ca un boier să-și arunce moșia cum arunci gunoiul? Că Trifan ăsta, care pe ele vrăjește, crede că i-ar da lui cineva o moșie întreagă. Na, mă, Trifane, bagă plugul! Ia ca sunt și eu om în toată firea, dar de asta n-am pomenit. Apoi cine are de toate numai acela nu mai aude nimic. Dar cine n-are nimic ascultă la toate și trage nădejde. Că altfel am pierit sau cine știe ce am mai face. Rău, Ignate, foarte rău. Omul zdravân pune umărul și scoate carul din șans. Nu stă să-i scoată alții. Muncim, slavă Domnului.
până ne crapă ochii și tot degeaba. Negreșit, Melete, negreșit, trebuie să muncim. Că de-aia suntem oameni și nu oți. Dar eu văd că una am vorbit eu și la altele ați ajuns voi. Numai să știți că eu nu mai acopăr pe nimeni. Că vă las pe seama jandarmilor. Da, păi o viață avem, domn primar, nu 100. Și apoi să ieșiți afară. Să ieșiți afară, că la păi vorba bună e ca o vârjul la gâște. Durerele oamenilor. Vezi bine că nu. Că dacă stăpânirea împarte moșia, are să o împartă la cei săraci? Da, aia tot umblă să o ia dânșii, ca să n-apuce stăpânirea să ne împartă, nu? Cum fu, Petre? Cum fu, bă, ia-ți mă, Petre? Păi, conul Grigoriță e om, mă. După ce m-a ascultat din fir apăr, așa, a chemat pe Logofăt și a poruncit să șteargă din catastife toată datoria lui taica și să-mi plătească prețul unei perechi de boi, nu numai acelui omorât în pădure. Măi, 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 să te minunezi și să nu crezi. Așa e. Dar cucoana, cum e? Cucoana e țâfnoasă și îndrăcită cum nu se mai poate, dar cuconul Grigoriță e drept și milostiv și bun de parcă nici n-ar fi boier. Se despart, bă. Mi-a zis Marioara. Aici, la București, oamenii știu că trăiesc bine. Încotro te întorci numai îndemnuri la veselie și desfrâu. Ce le pasă? Noi muncim ca să poată ei să benchetuiască. Oh, Mirone, dragul meu, tu la București? Oh, ce bine îmi pare, o să se cutremure toată Banca Națională de așa eveniment. E, ce să facem, Dumescule, da, mai venim și noi, săranii. No, cel mai distins moșier român pe care l-am cunoscut, o viță veche. Hei, Dumescule, da, ne chinim și noi cu recoltele ca să aveți voi. Nici nu știi ce bine îmi pare, da, ia loc. Ia loc, te rog, e o mare bucurie pentru mine. E, tu ai de lucru aici, dragă Costică, și eu n-am venit să te încurc. De când n-ai mai venit la București, Mioane? E, de 2-3 ani. A, atunci ai o nevoie mare. Uite, că nu vreau să-ți repesc mai mult de 2-3 secunde. Las. Aș vrea să obțin de la Banca Națională un împrumut cu ipotecă. Cam mărișor. Mărișor. Și ce vrei să faci cu banii? Normea... Nadina divorțează de Grigoriță. Nu vreau să las moșia ei Babaroaga pe mâini străine. Ea a fost tot din trunchiul familiei Iuga și e drept să se întoarcă. Tu ce zici? Și ea vrea să o vândă? Neîntârziat. E bine, iubite Mirane, suntem prea vechi prieteni ca să mă codesc ca să da imediat un răspuns categoric. Adică nu. Adică cum nu? Mă așteptam de la un vechi prieten. Păi mă miri, Mirane, de planurile tale. Tu trăiești pe sub pământ? Tu nu vezi și n-auzi nimic? Nu simți cum se precipită lucrurile? Cum pârâie ceva? Mâine, poimine ne putem pomeni cu o expropiere generală a marii proprietăți. Ce? Ideea se propagă din ce în ce mai insistent. Paralel progresează agitația țăranilor. Lasă-mă, zvonuri scornite de minți rătăcite. Nu trata chestiile astea cu dispreț. N-o fi pe la tine, dar agitația e o realitate. Poate chiar ea a făcut ca ideea expropierii să se înfiripeze. Este o propagandă a opoziției care folosește sisteme nedemne să apuce puterea. Nu știu, dar agitația există. E o realitate. Și în asemenea clipe nu te mai poți gândi serios să cumperi moșii. Nu. Pământul a devenit o valoare îndoielnică până se vor rălmuri situațiile. Așa că... Nu te uita la viața de praznic permanent din București, nu, ăsta este un semn de boală. Epidemia balurilor și a dansurilor și a chefurilor prevestește totdeauna un rău. Organismul are friguri, Mirane. Ce spui tu, e o altă poveste. Moșia Iuga trebuie reîntregită. Da, vin îndată. Nu pot, dracule, să termin cronica asta mondenă.
societatea, obolul de colteuri și filantropie. Oh, da, da, trebuie să recunosc însă că Nadina a dansat miraculos. Ce prostie face Grigore Iuga că o lasă. Strașnică femeie. Ți-ai ridicat botișorul și tu chiar atât de sus, nu? Conul Grigore se cam lasă acum de menit de Olga, domnișoara aceea firavă. Da, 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 da. De câte ori o întâlnește sau o vede, parcă se aprinde. Oare din pricina asta a fost atât de decis să divorțeze? Domnule Herdelea, cum ți-a plăcut spectacolul? Da, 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 minunat, nespus. Vedeți, se pot da spectacole în limba română cu tradiționalele noastre dansuri, cu folclorul nostru, care pot avea succes. Prea ne-am înstrăinat de nație. Da. Nu, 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 parcă nu sunteți convins. Iar domnișoara aceea a fost strălucită în dansul român stilizat. A fost și doamna Nadina, bine, dar domnișoara are un stil. Îmi pare rău că nu știu cum se numește, aș lăuda-o la drapelul. Cum nu știu? Ți-am prezentat-o, doar ai fost cu mine în vizită la ei. Este cumnata bunului meu prieten Predeleanu, se numește Olguța. Olga Postelnicu. E o ființă minunată, o gingășie, o candoare. Olga Postelnicu, nu mi-aminteam. Da. Parcă s-a făcut mult mai... Nu, e o persoană minunată, Olga Postelnicu. Da, e o persoană minunată. Persoană minunată, da. Nu se compară cu Nadina. Dar poți să scrii toate astea în drapelul. M-ați chemat, domnule Roșu? Da. Sper că ai citit în ziarele de dimineață. Da? Dar ce în ziare, floare la ureche. Ministerul de Interne dă drumul numai telegramelor inofensive. Realitatea, băiete, nu înțeleg, domnule Roșu, nu înțeleg. Dansul macabru a început. Și boierii noștri își pierd capul. Să-l vedem acum pe domnul Deliceanu, directorul onoratei noastre fițuici, drapelul cum o întoarce din condei. Mișcări între țăranii moldoveni. Exagerați, nu-i nicio pagubă dacă s-ar pierde câțiva perciuni. Bravo, puiule, aici am vrut să te aduc. Huliganismul ăsta este mentalitatea care aduce țara de râpă. Deci, o vrei cauza tuturor relelor. Bravo! Nu cumva crezi că asta e abaterea guvernanților ipocriți de la obiectivul principal? Și dacă operațiunea țărănească se extinde prin bărbile boierilor și arendașilor creștini? Dar eu am fost la țară. La Amara e liniște, nicio agitație. Îți spun eu că a început rostogolirea spre prăpastie. Lumea nu vede în cele ce se întâmplă în Moldova decât o agitație contra ovreilor. În loc să se ia măsuri cinstite, toți toarnă un delem pe focul încins. O să vezi, dumneata. Da. Roșule, el se încurcă rău de tot chestia cu tulburările. După masă e convocat Consiliul de Ministri pentru a hotărâ chemarea rezerviștilor. Ce-ți spuneam eu, onorabile? Ai auzit? Rezerviștii. Bine, atunci eu... Nu, nu, nu scrie, domnule. Anunțăm numai Consiliul de Ministri. Soartă ticăloasă de ziar al guvernului. Când ai o știre senzațională, trebuie să-ți muști unghiile și să te uiți scujind cum o publică adevărul. Asta zic și eu, casă. Un palat. Dar ce le-ar fi trebuind atâtea case? Hai să batem aici. Da. Bă, ușor, bă, ușor, bă, că nu bastoacă, bă. Hei, hei, cine? Ce vreți? Dar voi nu știți să sunați? Bateți de parcă ați vrea să spunați tot cartierul. Păi, să ne iertați, Coniță, că nu suntem deprinși să... Am vrea să vorbim cu Conița Nadina Iuga. Că noi suntem de la Amara, de unde are dumneavoastră moșia. Stați puțin, cu Conița abia s-a sculat că a avut aseară petrecere mare. Da? Stați aici să vedem dacă auzăm. Ce femeiușcă. Asta e servitoarea, mă. Băi, ca o cucoană și ea. Păi, dar ce crezi? Nu servește oricine neică la boieri. Hai, intrați! Intrați, dar să vă ștergeți bine pe picioare, că pe urmă... Ne ștergem, ne ștergem. Am mai intrat și noi într-o casă de rumă. Ei, oameni buni! Să rămână cu bani. Bine ați venit. Voi sunteți de la Amara, nu? Da. Da, da, vă știu, vă știu. Să rămână.
Ne știți? Da, da. Și ce vânt v-a aduse pe străzile capitale? Ne-a mânat sărăcia cu coane. Da. Și cu ce aș putea să vă ajut eu? Că noi tot pentru Baba Roagă am venit. Că am auzit că tot ați vrea să o dați și... Dar voi aveți atâția bani ca să... Avem, avem, dar bună, coniță, și pe urmă ne-o spetit cu munca și o aduna ca să nu rămânem de rușine. Da. Să nu ne lași nici dumneata cu coană, că ai suflet bun și ți-e milă de păcatele noastre. Milă? Măi, oamenilor, v-am mai spus-o. Eu vând celui care dă mai mult, că oferte sunt destule și numai cui dă banii toți deodată în mână. Așa? Da, cum crezi? Păi de, coniță, noi am cheltuit și am venit atâta cale. Adică că am socotit că noastră inimă bună o să vă fie milă de noi și o să ne vindeți mai lesne. Noi... Pentru ochii voștri am să-mi răspândesc averea, nu, băiete. Nu, nu știu, nu, oameni buni. Eu vând moșia ca să iau bani în schimb, nu ca să fac pomană altora. Pomană poate să facă statul dacă vrea. Aș opri la masă, papa, dar nu știu dacă... O, rămân cu plăcere, Nadina, rămân... Da, da. Nu știu ce bucurie mi-ai făcut. Ia loc. Mulțumesc. De când ești la București? O, ce drăguț ești. Dar ce e pe la Lespezi? Papa, ce spui de sezonul ăsta plin de distracții? Nu m-am simțit de la Paris așa de bine. Nadina, ești un fluture care te amăgești cu lumina. Da. Nadina, ascultă-mă. Trebuie să te împaci cu Grigore. Oh, papa, te rog. Nu se poate să stricați o căsnicie. Papa. Nu sunt autorizat să vorbesc în numele lui, însă credința mea este că vă iubiți, că papa, voi... Papa, papa, te rog, te rog, ca să nu mă umbrești ziua, să nu discutăm nicio vorbă despre această chestiune. Bine, te rog. Bine, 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 cum vrei tu. Ei, atunci mi-e greu să abordez a doua. Da? Curaj! Cu Normea puteam discuta despre Baba Roagă. Cu fosta nevastă a fiului meu mi-ar fi imposibil. Vai, cât te înșel, papa. Dimpotrivă, numai cu fosta noră poți să discuți. Dacă aș fi rămas cu Grigore, n-aș fi vândut. Te-ai decis, deci? Da, fără nicio îndoială. Vreau să lichidez grabnic. Dar până nu se pronunță divorțul, nu pot, pentru că trebuie să cer și consimțământul lui Grigore. Oricum, imediat ce divorțul se pronunță, mă voi repezi la Lespe și până nu închei vânzarea, nu mai plec. Ehe, negustoreasă, nu glumă. Vom avea de furcă cu tine. Și încă cum? Coniță, pot să servesc masa? Da, imediat trecem în sufragerie. Papa, să știi că mare plăcere mi-a făcut vizita ta. Și mie, și mie, dar mă nemulțumește. Oh, hai să uităm afacerile. Vreau să le distrăm la masă. Nu, să le distrăm. Hai, oare, mă! Nu le pitile alea în coașe, mă! Hai, ușor, nu risipiți porul numai, puturoșilor! Umblați cu băgare de seamă! Dar ce, Chiriu? Și bă, băiat, ce pacul ăsta a dat peste tine? Apoi lasă cu banii, că dumneata știi mai bine, că e feciorul dumitare și... Are cand de bine. Feciorul meu, Aristică? Băi, de bine, dar ce-a făcut? Ce-a făcut? He. Să-i plătească Dumnezeu, dacă nu se poate să-i plătească oamenii. Dar v-am slujit cu credință. Dar ce-i mai... N-aș fi crezut una ca asta. Gherghina mea să rămâi de rușina satului. Cum? Cu burta la gură. Lasă-mă, Chiriu. E om cu socoteală. Băi, astea s-a le tinereții, băi, s-au mai întâmplat și n-a pierit lumea. Lasă-mă, da, om chibrin și-o vedea. Nu, nu, cucoane. Stai, băi, că dumneavoastră nu vă pasă. Și puteți vorbi fără dureri, dar noi cu fata ce facem? Să o mărităm cu burta la gură, ori cu plodul în braț. Chirile, Chirile, ia seama. Acum nu-i nimic, cucoane, nu-i nimic. O veni, o veni pedeapsa. Numai să știi, să-ți cauți alt om. Că eu de azi înainte nu vă mai slujesc. Mi-au spus oamenii că aici e iadul, dar n-am ascultat. Dumnezeu să vă răsplătească. Și de răfuit ne-am răfuit noi altă dată. Hai, Chirilă, băi! Hai, mă, omule, băi! Ei, fato, adu o dulceasă pentru domnul învățător Dragoș. Lăsați, lăsați cucoane, nu vă dă. De ce nu? De ce nu? Să știi că mi-a lăsat o impresie deosebită
corul condus de dumneata la colindele alea de Crăciun. Da. Mi-ai făcut o surpriză dintre cele mai plăcute. Vă mulțumesc, cu mine. Dacă am avea mai mulți oameni luminați care să învețe să teni în spiritul dreptei credințe și a ordinii, n-ar mai... Da, așa este. În sfârșit. Da, am uitat să te întreb. Ce vânt te aduce? Chestii de școală la mine poți găsi oricând. Da, nu tocmai. Să vedeți. În voile noi cu țărani. Ce te privesc pe dumneata? Îmi dau mie destulă bătaie de cap. Niciun țăran n-a mai vrut să-i scălească. Vedeți, țăranii cu coane nu mai pot. Le-a ajuns funia la gât. În definitiv, ce dorești dumneata? Nu știu, mi-am permis să vin și eu, deși personal nu doresc nimic. Vreau să tălmăcesc durerile sătenilor. Numai pentru că sufletele sunt prea agitate din pricina foamei și mizerii. Țăranii văd în dumneavoastră pe părintele lor și nădăjduiesc o îndulcire a soartei ce apasă. În voile actuale sunt atât de grele că oamenii nu le mai pot suporta. Din pricina lor, oamenii au flămânzit îngrozitor toată iarna. Cu un sacrificiu relativ neînsemnat s-ar putea îmbunătăți viețile oamenilor, a tuturor. Dumneata, în numele cui vorbești? În numele sătenilor, domnule Iuga. Te-au însărcinat pe dumneata să-mi comunici doranțele lor? Nu m-au însărcinat, domnule Iuga, dar eu m-am crezut așa obligat, fiindcă mi s-au plâns. Atunci pune punct. N-am nevoie de mijlocirea dumitale pentru a afla ce doresc oamenii mei. Mijlocitori de teapa dumitale sunt pacostea sătenilor. În loc să fiți luminătorii poporului, îi otrăviți sufletul și încurajați nemulțumirile ca din exploatarea lor să vă creați merite și popularitate. Nu să mă credeți, domnule Iuga. Destul! Eu nu mai discut cu samsarii nepoftiți. Conștiința mi-a dictat să fac datoria și să știți că mi-am făcut-o. Cu dumneata eu nu mai am ce vorbi. Alții ar trebui să vorbească cu dumneata. Bună ziua! Conașule, am adus dulceața pe... Ești afară! Stați și sporovăiți și bociți ca babele, în loc să mergeți la boierul Milon, să vă rugați să nu-l năpăstuiască pe bietunică. Și nu vreți să știți că numai din pricina voastră s-a stricat cu boierul. Dar ce, mă, ce? Ce să fie, l-a lăsat pe domnul învățător. Eu cum l-am văzut? Putem să ne ducem, mă, că n-are să ne omoare, nu? E parcă boierul să se uite la gura noastră. Da, de ce nu te duci tu, Nicule, că ți-e frate și îndemn numai pe alții? Păi ce zic eu că nu merg? Crezi că mi-e frică de boier ca vouă? Așa-i. Să știți, mai oameni buni, că în alte părți oamenii nu se lasă așa călcați în picioare. Așa e. Și au necinstit ipovnica pe Gherghina. Acum l-au arestat pe frate. Haide-mă! Haide-mă, oameni buni, că e mai mare rușinea să ne tot ciorăvăim ca babele. Așa! Că boierul e mirosit! Da, mirosit ca un pui! Ce-i de-ați venit tot satul, mă? Să iasă câinele! Taște! Se supere boierul! Lasă să supere și dumnealui, băi, logopete, că noi ne-am supărat de sfârșit! Așa e, așa e, așa e, așa e, ne-am gândit! Ce-i bumbule cu oamenii ăștia? Ce poftesc? Noi vă rugăm, boierule, că ne-a arestat pe domnul învățător. V-a să zic că l-a arestat? Foarte bine a făcut! Acum cred că o să vă vie și vouă mintea cea bună a românului. Ba să-l ierte, că e om luminat. Să-l ierte, boierule. Dumneata să-l ierți, cucoane. La mine nu se prind treburile astea. Mă mir că încă nu mă cunoașteți, că doar trăim împreună. Eu v-am socotit oameni de omenie, dar mă tem că am greșit. Acum a venit grămadă, iar la învoiel vă codiți. Nu mai putem cu foame cu învoielile astea mei. Nu mai putem. Îmi pierd copiii de foame, măcar că am muncit în lumea. Nu mai puteți. Nu mai puteți. Foarte bine. Stați acasă și leneviți și vă uitați-vă. Cine-i harnic și cumpănit poate să trăiască din muncă cinstită. Da, măi, că nimeni nu șade cu coane. Că muncim toți destul. Dar și dumneavoastră trebuie să ne ajutați. Eu la tocmeala nu stau cu nimeni și nici nu vă rog. Pământ să fie, că brațe de muncă se găsesc cu miile. Dacă voi nu vreți să munciți, vom aduce oameni din Transilvania. Vă spuneți să nu fie cu coane! Să nu fie! Că pământurile astea
Noi l-am muncit întotdeauna! Noi muncim! Așa e, Gâșule! Așa e, Gâșule! Tu crezi că am să te întreb pe tine, prăpăditule? Asta va mai lipsa, obrăznicia! Hai, am terminat cu voi! Să-mi curățați locul numai decât! Apoi, așa nu-i bine cu coane! Nu-i bine deloc! Nu-i bine deloc! Bunule, închide porțile! Oameni buni! Oameni buni, ascultați! Alaltă ieri a venit un cumătru de-al meu din Moldova. Zicea că pe la ei umblă tot felul de zvonuri despre niște vestitori. Ce vestitori? Și eu, după ce a plecat, am avut un vis. Se făcea că murise un om de-al nostru și eu mă duceam cu Ionică la soacră mea, s-o luăm la priveghi. Mama, uite doi călăreți pe cai albi. Taci, taci copilul, mami, taci. Sunt niște călători. Mi-e frică, mama. Unde te duci, femeie? Nu mai colea la soacră mea. Văd că ești necăjită rău. Dar n-ai grijă, că noi aducem veste mare. Că pe noi ne-a trimis vodă să dăm de știre oamenilor că toate moșiile sunt ale lor de aici înainte. Și să se apuce de îndată să le împartă după dreptate, iar pe boieri și pe arendași să-i alunge și să le ardă conacile și curțile și toate acareturile, ca nu cumva să se întoarcă înapoi. Ai înțeles, femeie, și să nu întârzie deloc oamenii, că așa e porunca lui Vodă, și cine nu ascultă porunca, amarnic are să ispășească. Am înțeles, dar... Apoi atunci, bine, rămâi sănătoasă. Dumnezeu să vă ajute și dumneavoastră. Mamă, de ce strălucesc caii ăștia albi? Dânșii au pornit de vale și eu m-am întors și m-am uitat după ei o bucată de timp. Și apoi mi-am văzut de drum și am spus socrului ce mi-au spus călăreții. E, mare minune și asta. Mai nu-mi vine să cred. Băi, Angelina e femeie cu mintea întreagă. Băi, necredincioșilor, au mai văzut și alții pe cei doi vestitori. Și Anton Nacu, care a fost la Ruginoasa, s-a întâlnit cu vestitorii pe cai albi. Cum? Și Ieremie Popa, pândarul arendașului Cosma, a mărturisit că i-a văzut când se întorcea de la vai de ei. Ce să fie, măi? Ce-o fi, mă? Păi nu vă aduceți aminte de când vă spuneam mereu că Vodă vrea să împartă oamenilor pământurile? N-ați vrut să mă credeți? Acum se adeverește de-a bine. Și noi care am alergat atâta prin București să ne rugăm de Cucoan. Da. Bine că nu ne-am mai încurcat. Stați voi, băieți, voi, că nu s-a isprăvit. Dacă s-ar împărți moșiile, cum merge gura oamenilor? Bine ar fi. Are dreptate. Da, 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 noi. Noi ce facem, mă, creștini? Așa e, ce facem? Șezătoare? Ha? Așa e, mă. Ce facem? Că de vorbe și de sfaturi ne-am săturat. Să împărțim. Să luăm cum e porunca. Poruncit, Vodă? Da, păi, da. Vestitorii pe cai albi ne-au vestit. Bă, așa. Apoi da, să se mai hrănească și boierii cu vorbe goale, că noi ne-am săturat. Așa este. Să împărțim pământul. Și să se apuce de îndată să le împartă după dreptate, iar pe boieri și pe arendași
să-i alunge și să le ardă conacile și curțile și toate acareturile, ca nu cumva să se întoarcă înapoi. Ați ascultat seria 1 a serialului radiofonic Răscoala, de Liviu Rebreanu, dramatizare de Valeriu Sârbu. Distribuția a fost următoarea: Angelina Ica Matache, Petre Petre Costel Constantin, Serafim Mogoș Corado Negreanu, Ignat Cercel Alexandru Lungu, Toader Strâmbu Mihai Mereuță, Leon Teorbișor Emil Liptac, Trifon Gujiu Gheorghe Buznea, Lupu Chirițoiu Ion Manta, artist emerit, Luca Talabă Matei Alexandru, Marin Stan Ion Angel, Nicolae Dragoș Dan Damian, Grigore Iuga Gheorghe Motoi, Titu Herdelea Emil Hosu, avocatul Baloleanu Constantin Brezeanu, maiorul Tănăsescu Ion Pavlescu, procurorul Grecescu Virgil Popovici, rogojinaru Octavian Cotescu, Ion Pravilă Ștefan Mihăilescu Brăila, artist emerit, sublocotenentul Sorin Gheorghiu, crainicul Victor Dogaru. În alte roluri, Ion Pascu, Tudor Heica, Constantin Botez, Gheorghe Novac, Gheorghe Pufulete. Asistența tehnică Victoria Mija și Veronica Ioniță. Regia de studio Crânguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Cristian Munteanu. Ceasul dreptății, dar trebuie să sosească odată și odată. Răscoala, de Liviu Rebreanu. Dramatizare radiofonică de Valeriu Sârbu. Seria 2. Câteva evenimente au tulburat existența țăranilor din satul Amara în toamna anului 1906, timp în care se petrece acțiunea romanului Răscoala de Liviu Rebreanu. În primul rând, viața lor devine insuportabilă datorită lipsurilor, sărăciei și exploatării inumane. Miron Iuga, moșierul autocrat și nemilos, îi supune la tot felul de umilințe și pedepse cu ajutorul jandarmilor, în intenția de a le potoli atitudinea, care devine din ce în ce mai dârză. În același timp, fiul lui Miron Iuga, Grigore, divorțează de soția sa, Nadina, din pricina imoralității acesteia. Pământul ei devine disponibil și țăranii speră că își pot schimba soarta cumpărând moșia Babaroaga. Sunt refuzați brutal, fiindcă n-aveau banii necesari și pentru că intră în concurență cu același Miron Iuga, care visează să-și întregească moșia, o dinioară enormă. Toate aceste împrejurări fac ca masa țăranilor să se trezească din amorțeală, să se agite și să devină conștientă că trebuie să acționeze. Tensiunea crește cu atât mai mult cu cât moșierul îi amenință că va aduce forță de muncă străină în cazul că ei refuză vechile învoieli, dar și pentru faptul că în aer plutesc zvonuri deocamdată neconfirmate că se pregătește o reformă agrară, căreia
exploatatorii i se opun cu îndrăjire. Cred că am venit degeaba acum. E drept să simte tensiunea. Și învoierile nu s-au semnat. Muncile de primăvară n-au început. Tata nu începe nimic. M-am certat cu el toată noaptea. Să renunțe la Babarana, să înlesnească învoirile, să elibereze de învățătorul Dragoș, toate sunt prileji de răzmediță. Conul Miron e o fire dârză. Dârză, domnule Herderean, să în aceste împrejurări, dârzenia este o pacoste. Nu știu, oare fac bine că plec. O, tavane, că da, e șans, bre. Las singur. Mi-a cerut să nu mă amestec și atunci... Ba mai mult, aproape că m-a invitat direct să plec la București de teamă să mă... Nu cred că mai avea rost să rămâneți. Bună ziua, oameni buni! Bună ziua, copac! Deci o fi trecând așa de gravă. Păi ce să caut aici? Te duce unde e mai bine și mai cald. Rămâne, boierul cel bătrân, n-ai grijă, nu scap tu cu una, cu două. Măcar de-ar fi toți ca dumnealui. Cu conul Grigore e ca pâine, bă. Păi da, Petre, dar vezi că bătrânul poruncește. Dar ce, bă, oameni buni, dar voi n-aveți case, n-aveți neveste, n-aveți copii. Da, voi ne-am ciocoit și noi, domn primar. Așa au venit vremurile. E chef mare la conac, bă. Ia uite, ia uite, trece colonelul Ștefănescu. Vendașul Cosma Buruianu. Da, ăla încotoșmănit unui grecu platamonul, nu? El e. S-adună și ei sărace să vadă cum și ce, să mai scoată 7 piei. Bă, băieți, mă băieți, nu vă mai pierdeți vremea, mă. Ori așteptați să mai vie călăreția în zdrăvane. Sărace călărețe, că bine au grăsit. Altfel, cine ar mai fi adunat pe boierii noștri la sfat și tocmeală? Hei, fraților, frica-i mare cu coană. Nu-i așa, domn primar? Ia zi. Dar de cine să le fie frică boierilor, bă? De tine? E să le mai fie frică și de noi. Ia, mai țineți-vă gura. Țineți-vă gura, că pe urmă mă supăr, să știți. Da, matale cu plutonerul, ce-ați căutat azi noapte la boierul cel bun? Hai, zi primarul. Da, ce, tu crezi că noi ne ascundem de tine? Ce, mi-e rușine că m-a chemat boierul Miron? Păi nu-s primarul. Nu, domn primar, dar credeam că boierul te-a întrebat pe matale cum și în ce fel să împartă pământul la oameni. Păi tocmai pe boierul Miron l-ai nimerit să împartă pământul, ai? Nu-l știi tu pe dumnealui cât e de dragă moșie? De bună voie, cine își împarte averea? Dacă-i poruncă de la vodă. Păi mie nu mi-a luat porcul la birt. Și-am tăcut că n-am avut ce face. Și copilașii rabdă de foame. Gata, eu vă las că omul nu mai ajunge cu voi la niciun cap. Eu am treburi comune. Băi, oameni. Oameni, că n-au dat tătare. Ce? Auzi? La Lespes vine cu Ana Nadina. Au făcut focul în toate odăile. Dar de ce mai vine? Ori tot vrea să vândă babaroaga altora. Nu lăsăm. Cum să o lăsăm? Mai bine le dăm foc. Poate că are și dnei vreo poruncă pentru împărțire. Trebuie să băgăm plugurile. Nu să stăm și să tot așteptăm. Băgăm plugurile. Ia. Tu vorbești de dracu. Ia, lăsați-o să fie, oameni buni. Lăsați-o să fie, că noi ce păzim? La voastră de ciocuri. Ediție specială, adevărul. Poftiți, domnilor deputați la ședință. Să vezi, domnule Herdel, o luptă încinsă între opoziție și guvern. Tot în chestia sărănească. Chestia sărănească, domnule, e jar. Ce faci, domnule Herdelea? Bună ziua, domnule Goguionescu. Aici, de la gazetă. Am auzit că ai fost la Amara cu Grigore, nu? Da, ne-am întors ieri. Nadina, sora mea, acum și-a găsit să se ducă în vâltoare. Nu, la Amara e liniște. Dar ce n-ai auzit că în Vlașca au început devastările și omorurile? Și ea tocmai așa a găsit să plece cu automobilul, să-și vândă moșia. Poftiți la ședință, bă. Poftiți, domnilor. Vă rog, bună conițe, Nadina. Bine ai venit, domnule Platamon. Intră, domnule Stavra. Am dormit strașnic. Ce mai zice domnul Stavrat, avocatul meu viteaz? Asta glumiți, Coniță, pentru că n-aveți experiența vieții. Da? În conacurile astea nu mai e nicio siguranță. Intră cine poftește și îți dă foc sau te gâtuie. Nu, te rog, domnule Stavrat, încetează cu lamentările. Ori vrei cu tot din adinsul să mă faci să regret că am venit. Nu voi regreta, fi sigur, din contră. Parcă niciodată nu mi s-a părut mai interesant la țară ca acum. Primăvara asta e superbă. Coniț. Da, mai bine să vorbim de afaceri, de afacerile noastre. Că bine ziceți. Despre afaceri, da. Coniț.
Știți, desigur, eu rămân un amator serios. Însă, vedeți dumneavoastră, situația e cam... cam turbure. Cu mișcările țărănești actuale, nimeni nu mai putează să-și vâre capitalul în proprietăți rurale. Da. Nu știi ce aduce ziua de mâine. Desigur. Desigur, domnul Platamonu are dreptate. Intervin foarte multe complicații. Foarte eu multe... îți comunicasem, dacă nu mă înșel, că vând cui plătește mai mult și îndată. Acum aranjamentele urmează să le faci dumneata. Da, nu putem face licitație publică. Dar nu putem asculta ce oferă fiecare și pe urmă să decidem? În alte împrejurări, Coniță, dacă îmi dați voie să mă amestec, s-ar putea, da. Și vedeți? Da. Adică din pricina țăranilor, domnule Platamonu? Oh, prea bine. Să știi că eu nu mă dau în lături să vând țăranilor. Să stăm de vorbă cu ei. Cred că ar fi deprisos, Coniță. Țăranii și când se zbăteau să cumpere, se gândeau la un preț redus și la mari înlesniri de plată, deoarece ei n-au alt capital decât munca lor. Da, nu, în asemenea condiții, nu. Nu. Ești, ei vor și azi să ia proprietatea dumneavoastră, dar ce mai încolo încoace, o vor pe gratis. Cum gratis? Cum să o ia gratis? Da. Adică fără să plătească nimic. Adică fără să plătească, să împartă pământul între dânsii. Da. Doamne, ce idee. Și cu toate astea ei speră și așteaptă. Da. Pentru că cam așa bate vântul acum. Da, e puțin anacronic să ne mai mirăm de pretențiile țăranilor, când știm din ziare cel puțin că în multe locuri au început să-și pună în aplicare speranțele. Nu încape prin urmare nicio îndoială că momentul nu e excesiv de fericit pentru a trata vânzarea unui moș și chiar la fața lui. Da, am făcut reproșuri, dar de ce nu mi l-ai făcut la București? V-am prevenit că e periculoasă călătoria. Să lăsăm călătoria cu pericolele. Dacă îmi spuneai că nu se poate trata vânzarea acum. Da, aveți dreptate, Conita, aveți de. Am neglijat, recunosc, dar. Dar și ce facem acum? Acum ce facem? Bine, acum, Conita, să mai aveți și dumneavoastră nici cărădare. Ați făcut foarte bine că ați venit. Da. Să vadă și oamenii că nu vă lepădați de moșii, așa cum ziceau ei. Trebuie să discut cu bătrânul Iuga. Nu vreau să crede că mă eschivez. Nu, Conic. Fiți sigur că nici dumnealui nu se gândește în clipile astea la tratative. Nu. Atunci de ce am mai venit aici? Să nu vă pară rău, Conic. Ați făcut o plimbare frumoasă și veți face și o afacere bună cu ajutorul lui Dumnezeu. Ia stai cu coare. Ce-i, Matei, ce te doare? Cu coare. Să te astâmperi cu babaroaga că-i rău, auzi? Dar ce s-a întâmplat, omule? Păi, dar nu v-am spus că eu nu mă bag, nu mă amestec. Acolo ați voi. Atunci, ce caut aici cu coana? Rog, eu fi vrând să vândă, nu? Că doar e moșia ei. Apoi de-aia să nu te bagi. Că noi nu putem lăsa să ne ia nimeni pământul. Să nu ia nimeni pământul. Băi, băieți, băi, din partea mea să ne aveți nicio grijă. Nu ai cu dumneai, dacă vă înțelegeți. Apoi cu dumneai o-mi vedea noi ce o face, nu? Așa cu bani. Să nu zici că nu ți-am spus. Băi, Matei, bă, la mine vorba e sfânt. Bine. Fără nicio grijă. Bun. Hai, băi. De treburi? Ce să facem, Neleonte? Bați coasa, Trifane, ori un bat o să fie bătută. Mi se pare că vrei să cosești înainte de a semana. Păi, dacă trebuie... De. Și Ion acum nu știe nici de ce e închis. Și nimeni nu i-a spus. Și el crede că îl țin acolo învățător ce este, ca să nu azmută oameni. Apoi lasă că nici noi nu mai răbdăm mult. Și le-am dat lor ce se cuvine. Ba, mai stai mult, comnicule. Și nu te băga în răutățile oamenilor. Că vine tot pe bietul Ionel o să cază. Să știu că mă taie bucățele și mă dă la câini. Și nu mă las până nu-i plăti cui trebuie și ce trebuie. Băi, ce? Ce? Puși-mă, băiete, mă, din picioarele voi. Stai,
Ei, poală, firrațe, dracule de zăpăciți, unde vă duceți? Cia, hai, spis, hai, oh, oh, stau bătaie, să nu se pune băunea, te-ai boierit, ai? Să nu mai fi boier, să nu mai fi boier, că dracu te-a luat, dracu te-a luat. Cia, hai, hai. Ție ușor, sigur, Ignaț. Iere, taci. Taci, auzi ori n-auzi. Să taci, că de nu te preznesc să mă ții minte. Și să nu mă înveți tu pe mine, ce și cum. Apoi, ție ușor să sudui. Că umbli toată ziulica de aici colo. Dar eu ce să mă fac cu copiii ăștia bărbate? Ce să mă fac? Cu ce să le ascund gura? Că de unde am putut am cerut și m-am împrumutat și nu mai... Bă, buiere, tu nu pricep de vorbă bună? Da. Hai, ce vrei să fac, să mă spânzuri? Ia că am să mă spânzuri. Că tu nu mai ai răbdare cum au și alți oameni. Și bați mereu din clanță. Ha? Da, am. Îl ai fi câine și nu om. Că doar vezi bine că ne zbatem și trebuie să ne ajute Dumnezeu și nu. Hai Dumnezeu, ce să ne ajute? Nu să ne ajute. Da. Puta, e tine dracul și nu mai sta în picioarele omului. Alo? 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 Da, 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 da! Postul Amara! Aici e un postul lui plutonier Boiangiu. Poftim? A, tu ești, Popescule? Păi ești bine, liniște. Liniște, Popescule. Cum? Ce-ai zis? Au dat foc conacului? Unde? În Dobrești? Da, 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 da. Teleorman. E departe, e departe, prin mijlocul județului. Cum? Sigur, păi sigur că da, dacă nu sunt jandar natural. Spune. Ha? Va să zic că a fost domnul prefect cu domnul capitan la izvorul. Au plecat în coace de oră. Bun, bine. Mulțumesc, mai că mi-ai dat de știre. Mulțumesc, te țin eu la curent. Rău mă mai chinuiesc, mai melente. Oh, cum nu vine moartea să mă ia? Să mă ia și să ne scape pe toți. Cât de cum s-a lăsat toamna, zac și mă perpelesc. Și mă rog lui Dumnezeu să aibă milă de vieții copilași. Că mi se rupe inima, cât sunt ei de zâncuți, de golași și de flămânzi. Aoleu, nu mai pot. Mă apuș. Uite, cum mi s-au răcit mâinile. Te doare rău? Nu mă doare. Aoleu. De unde vii, băi, Toadere? Ia ca numai de aici, din vai de ei. Fusei până la Cusc, în Zaharia. Ehe. Și pe acolo se zicea că în alte părți oamenii au și pus mâna pe ce au putut. Și-au lungat boierii și-au început să-și ia fiecare cât pământ le trebuie. Fugi, băi, Toadere. Să nu-mi zici mie, Toader Strâmbu, dacă nu fi așa. Of, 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 că nu mai vine și la noi. Să-mi iau și eu măcar nițel porumb de cel boieresc. Să-mi satur copilașii. Că tare greu am mai dus-o iarna asta. Parcă eu m-aș lipsi de toate. Dar tare mi-e sete. Să-i dau șefului de post numai două scatoalce. Știi românești, să le ție minte și în groapă. Uite, atâta poftesc, măi, Toadere. Și pe urmă poate să-mi taie și capul. Mă,
Măi, Leonte. Poftiți, boierule. Băieții ăștia noștri de la curte, ce treabă învârtesc acum? Hai, boierule. Că trebuie să știi că ești locofăt. Stăm și noi ca nenorociți să așteptăm revoluția? Ei, aceia săraci s-au îmbătat de ațățările derbedeilor și trebuie să-i lași să le treacă beția. Dar noi suntem încă treji, Leonte. Da. Să ne vedem de treburile noastre, Leonte. Dacă nu putem începe muncile pe afară, pune cel puțin să curețe grădinile și parcul, că a venit primăvara și mai mare rușinea de halul în care ne găsește. Să ai grijă pe aici, Lazarus, că eu, că noi ne întoarcem în curând și dacă îmi trebuie să spui că Cuconu Cozma Buruiană și Cucoana și copiii s-au dus până în târg să cumpere, să nu creează careva că am fugit și că am lăsat averea, vrei știi? Dacă întârziem, Lazare, fii cu timp patru, auzi, așa se spune. Hai, dă-i drumul la cai, hai, ce mai aștepți, repede! Ia! Orice-i cu tine, Petrică, dragul mame, de nu mai stare și nu te mai strângi și tu pe acasă ca oameni. Dar păi, acum nu-s acasă, mama. Oh, ești, maică, ești, da. Stai mereu pe spini. Și, Doamne, groază mie să nu pățești ceva dacă te amesteci în toate. Dar nu mă amestec eu, mama. Nici n-am de ce să mă amestec. Dar dacă mă cheamă oamenii, trebuie să mă duc. Ar fi rușine să stau așa. Ba, nu-i rușine, dragul meu, nu-i rușine deloc. Că eu-s văduvă și copiii ceilalți sunt micșori și destul te-au ținut acolo la oaste. Da, mamă, da. Tocmai că se aude că iar ne cheamă pe toți la regiment din pricina... Doamne ferește și ne păzește și ne mântuiește. Stai, mamă, stai, pe aici încă n-a venit ordin. Acu, ce-o fi, o fi. Nu-ți mai face griji și supărare de pomană. Uf, numai cu coana asta de n-ar mai sta pe aici, că... Nu știu, Petrica. Zău dânsa poartă toate relele. Bari unde s-ar duce cu Dumnezeu să nu ne mai amărască. Singur, Cristache, singur. Ia dă-mi repede un ciocanel de suică, sunt tare grăbit, auzi? Vine, vine prefectul. De-ar veni mai degrabă să mai potolească oamenii. Hai, noroc. Noroc, primar. Apoi, parcă s-au mai mulcomit că stau pe acasă. E, băiete, liniștea asta nu e bună, ascultă-mă pe mine. Câinele că mușcă numai latră. Ai simțit ceva, domn primar? Ce s-a auzit, ce să simt? Parcă oamenii când fac ceva spun, ori știe careva ceva, nimic. Dumnezeu, redactor, ordine senzațională! Calm, băieți, trăim un moment crucial, păstrați-vă calmul. Domnule secretar de redacție, noi de ce nu publicăm? Când se scufundă corabia, noi vreți să o ajutăm? Domnule Roșu, este în toate o măsură, credeți-mă. Noroc, băiete. Ce vedeți? Ați auzit niște rezerviști s-au revoltat? Hei, veche, dragul meu, veche! Cunosc, cunosc, știu și altele mai grozave. Ce ți-am spus eu, puiule? Acum câteva zile ți-am zis că țăranul nu face deosebire între evreu și creștin când vrea să-și facă dreptate. Focul se întinde încet, încet în toată țara și va fi pârjol mare. Domnule Roșu, te rog mult din Argeș, ai vreo informație gravă? Încă nu, dar la nevoie va fi ferit Argeșul de potop dacă bântuie în Tellerman în vecini. Întrebați din cauza amicului tău, Grigore Iuga? Da, întotdeauna. Da, e periclitat foarte serios, deși nu se poate ști. Depinde mult și de capriciul sorții. Ne clătinăm, ne clătinăm! Domnule redactor, telefon. Alo? Guvernul? Am înțeles. Dar ce s-a întâmplat? Ce cu guvernul? Domnilor, ne ducem dracului cu toții azi mâine. Guvernul a căzut. Stăm aici de două ore. Nu-i nimic, băieți, nu-i nimic, pomoliți-vă! Noi să așteptăm pe domnul prefectul, nu domn prefect pe noi, că așa-i omenia! Micu mare o izgonit pe boieri și au ajuns stăpân pe toate. Altfel de oameni sunt pe acolo, nu ca noi. Acolo oamenii au și pământ și nici nu-s flămânzi și nevoiași ca pe aici. Apoi norocul numai de ce îndrăznesc se ține. Nu de neputincioșe cu inima nizmen. Numai noi parcă am avea terci în loc de sânge. Oare domn Plutonier ne dă pământ ori nu ne dă? A? Că dumneata trebuie să știi. Și, Doamne,
bine ne-ar mai prinde domn plutonier de ne-ar da. Da, bă, crezi că mie nu mi-ar prinde bine? Aolică, ori voi credeți că și eu am moșit ca boierul Miron? Sabia și pușca și lepșoara, fraților, asta mi-e moșit. Și ce mai pică pe delături, doșe? Apoi vezi, mă, că sunteți porci? Care la mă să-l văd și să-l cunosc? Așa sunteți, mă, fără rușine și fără obraz? Și vă mai mirați când doar asta ceapă ce vi se cuvine? Ești, mă, ăla cu nerușinare! Iartă-l, domn șef, acum nici el ca prost. Apoi tocmai să-i dau și eu o glumă. Treci! Noroc, noroc, băieți, bine v-am găsit. Treci, domnule prefect, treci! Tu ești primarul? Da, domnule. A, da, da, te cunosc. Da. Liniște pe aici, ordine? Da, toate bune, domnule prefect, toate bune. Așa, așa îmi place, băieți, bravo, bravo! Să fiți cuminți și pașnici, oameni buni, cum trebuie să fie românul. Poftim, poftim, domnule Iuga, poftim încoace să vorbim cu oamenii. Vedeți că v-ați alarmat degeaba? Domnule prefect Băiescu, nu le vedeți ochii. Okay. E drept, nici n-au catadixis să mă salute. Eram obișnuit cu să trăiți, să trăiți, și tac, tac, parcă amenințător, dar să nu ne pierdem cumpătul, dragul meu. Să trăiți, domnule capitan! Sunt șeful postului de jandarmă Amara, plutonier Boianciu. Pe loc repaus. Totul în ordine? Da, să trăiți. Cu muniție acum stați? Cât un încărcător, domnule capitan. Bine. Jandarmul luptă la nevoie cu sufletul și curajul, plutonier, da? Dacă e vreo răzmeriță, raportez imediat. Încă o dată, băieți, bine v-am găsit. Tăcere! Tăcere, n-auzi? S-a auzit pe domnul prefectul. Frați, țărani, din istorie se cunoaște că țăranul român e cu minte și harnic. Munca voastră e sfântă și stă la baza progresului țărișoarei noastre. Opinca e talpa țării. O știm din moș strămoș. De aceea aveți încredere în cârmuitorii țării, în regele și guvernul care vă poartă de grijă, nu? Nu uitați că românul e ca fierul, nu piere. Și de aceea interesul țării cere liniște și ordine, fraților. O jabă! Eu te știu că boier. Așa, așa, copii, copii! Și acum să-mi dați încă o dată o dovadă că sunteți buni români și cetățeni vretnici. Vă cer dovada aceasta eu, părintele vostru și al județului vostru. Să vă întoarceți de grabă la munca voastră cea frumoasă care e temelia țării. Nu putem, pucoane. N-avem pământ. De ce să muncim, băiatule? De ce, de ce nu puteți, copii? N-avem pământ. De ce nu avem pământ? Fără pământ nu mai muncem. Cum se poate oamenii lui Dumnezeu să-mi spuneți mie prăpăstii de-astea? N-a vrut dumnealui domnul Iuga să vă dea pământ. Ori ceilalți boieri nu v-au dat din totdeauna din moși strămoși. Cum a fost, nu mai putem, domnule prefect, când e munca în zadar și ne omoară sărăcia. Adică vreți alte învoieli? Nu mai vrem învoieli! Să ne dea nouă pământul, că noi îl muncem! Lasă-mă pe mine, domnule prefect Băierescu. Cum vine asta? Pământul meu să vi-l dau vouă? Băgați-vă mințile în cap! Potoliți-vă, că numai așa puteți trăi. Decât așa trai, tot mai bun o fi o moarte. Omorâți e mai bine să scăpați de noi. Ori să mor de foame, ori de altceva, tot moarte se cheamă. Omorâți-vă, copii voastre, să avem cu ce să ne ținem zilele. Acum, dacă a venit răzmerița, oamenii vor să apuce și ei în cel pământ, că n-au mai deloc. Am fost fașocoriți, mai rău ca vitele! Pe frate, nu cum ați bat jocurii, de l-ați închis fără nicio vină! Înțelegem, copii! Cazul învățătorului Dragoș în mâna procurorului! Dar am să-l rog să-l cerceteze în libertate! Ați auzit? Sunteți mulțumiți, oameni buni! Așa, copii, liniște, ordine și muncă! Asta e deviza! Bună să ne dea părere!
Hai, bine, îmbracă-te repede să plecăm, că arde ruginoasa. Doamne, aoleu, ruginoasa, domn primar. Da, da, întâi ardeau stogurile de paie și clăile de fân. Pe urmă au luat foc acaresurile și... Asta, Vasile. Privește. Foc, nu glume, da? Uite așa arde de la miezul nopții. Uite, cu ce arde acolo știu că am fi trăit boierești un an de zile tot satul, dacă nu și mai mult. Da, păi las să se aleagă scrum și cenușă din toate, că ele stăteau acolo degeaba și noi pieream. Da, da. Stați, stați, oameni buni, și încălziți-vă sufletul. Uitați-vă la pâlă la aia, aia. Da, și ai ce vedea. Ai. Ce vă strânse râți aici, mă? Da, ce, bă, nu-i voie? Da, da, dar noi ne holăbăm de pomană, fraților? Ori n-avem altă treabă. Ia, hai, haide mai sus să vedem și noi ce se mai mișcă prin sat. Să nu rămânem de căruță. Aha, da, haide. Înăuntru un cărciumă care sunt reignate. Aha, veniți și voi. Apoi sunt mulți. E și Marin Stan, este și feciorul cel mic al lui Dragoș, mai e și Petre al Smarandei. Sunt mulți și Petrec. Ce așa de nezor, e? Dar de ce Petrec? Eu știu de ce, dar lasă-i că fac bine ce fac. Nu spuneam eu, Vasile, că i-am văzut azi noapte cum se întorceau șuierâni, e? Pe jos. Ăștia sunt... Luași toporul, Toderiță. Nu cumva porniți tocmai acum la pădure după uscături? A, păi cu uscăturile trebuie să începem mânea, Ignat, că doar așa ne-am învățat. Hai să intrăm. Bine că veniți, că tocmai era să plecăm, să nu te mai așteptăm. Uite, soarele e sus și vine prânzul și noi tot nu ne-am urnit. Las că avem vreme destulă, Petrică, și nu ne gorește nimeni. Păi eu zic, băi, Petrică, ce mai... Aici îți destui. Ha, apoi... Ia să o pornim, oameni buni. Da, haideți. Stați, băieți, stați, băieți. Să nu plecați, să nu plecați fără mine. Că ar fi mai mare rușinea. Să lipsesc chiar eu. Că știți ce am pățit la Aristică. Viu grecotei. A, păi ei să stăm pântească ormonește, Lica. Păi văd că umblați și-l face și dregeți. Noi n-aveți grijă, măi, plăcăi, apoi așa. Taci mult, moșule, că avem întâi niște răfuieli. Dar pe urmă o să facem noi cum o fi mai bine cu toții. Ia, hai, mă! Ce dimineață! Of, ce spaimă nechioapă am tras! Fricosul ăla de avocat m-a pus și pe mine pe jurat. Ilenuța! Ilenuța! Bună dimineața, comițăna Dina! De ce ai? De ce ești necăjită? Păi, mașina e gata? O fi reparat-o, Rudolf? Trebuie neapărat să plec. Vezi că n-a venit sfârșitul lumii dacă a mai stat o noapte, vezi? Domnul Rudolf! E ce, domnul Rudolf? A fost bătut rău. I-au spart capul și arde ruginoasa. Cum? Da! Doamne! Doamne, și dacă vin și aici? Ilenuța! Da! Cum plec? Păi, cum plec? Eu trebuie să plec. Nu, nu, cum nu vă temeți. Aici oamenii nu sunt niște haini să se atingă de dumneavoastră. Dă-mi halatul să mă îmbrac. Da, cum să văd ce-i de făcut. Hai, hai, repede, că mi-e răcoare. Da, Doamne, Coniță, că frumoasă mai sunteți. Cine e? Ce se aude? Cred că au sosit boierii. Du-te repede. Da. Repede și întoarce-te repede să-mi spui. Da, Coniță. Doamne, dar dacă nu sunt ei... Ocoana, de ce... Ce vrei să faci? Ajutor! Nu! Apoi... Ajutor! Apoi de ce? Lasă-mă. De ce să nu... Lasă-mă! Stai! Ajutor! Stai, Ocoana, că nu... Dar nu... Ajutor! Stai, că doar nu te mai...
Dar ce oameni buni? Cine v-a spărat? Da, uite-l, grecul dracule! Ia, spune tu, Chirilă, care e necazul. După ce poftesc dumnealor, au să spui singuri, ca o gură. Dar eu am o răfuială mai veche. Pentru Gergina! Cu tăharul de fiul tău! Da, Gergina! Pus băiatul ăsta! Hai! Lasă-mă! Lasă-mă! Cristul tău! Hai părteleze toate muierile noastre! Ciocuiește! Da! Hai, oprește! Ia lasă-mi, Chirilă! Ia stați, băi, oameni, că noi n-am alergat pentru puțină bătaie! Nu mai da, mă, băiete, n-auzi, mă! Lasă-mă, nu mai da! Pe Grecoteu ăsta am venit să-l jugănim, păi, ca să nu mai poată sări la fetele și nevestele noastre. Îl jugănește! Iartă-l, Chirilă! Oameni buni, fie vă Chirilă! Scoate cuțitul! Ce-ai, A, bine că vii, Petre, că erau să mă spârtece muierile. Dar știu că ai stat și tu, Petre. Ia taci, bă, Toderiță, și nu te mai porcăi. Că doar ești om, nu câine. Am muștruluit-o eu de ajuns. Uite, acum pleacă și ne lasă și moșia și tot. A, e bine, e bine. Dar ce, bă, Petrica? Așa ne-a fost vorba? Nu... Parcă ziceai că ne-a bagiocorimă. Da, pe tine te-a bagiocorimă? Păi dacă tu te lași, treaba ta. Mă, Toderiță. Na, bă, cârlane, ia ținem toiagul. Petrica, Petrica, nu-l lăsa că vrea să omoare. Da, firar al dracului, dacă nu vrea să mă asculte. Toderiță! Petrica! Unde porniși cu coniță frumoasă? Stai, dă-mi și mie o guriță. Ajutor! Ajutor! Nu-ți plac cu coana, ai... Ei, lasă că tu-mi placi mie. Ajutor! Ajutor! Nu-și mira! Putoarea dracului! Ajutor! Dracului cu gâtul ei subțire. Puh! A murit ca un pui de găină. Cum am strâns onițel ca să nu urle. Aoleu, ce-ai făcut, Toderiță? Ce-ai făcut? Dar ce-i dacă a murit? Dar muierea mea, cum a murit de nemâncare cu zile și nici n-am putut o duce la doctor? Și voi, băi, vă supărați că la bine și la huzurea l-a venit să dea pământul la ciocoi ei. Dar eu îi omor pe toți. Tot ce-mi pică în drum, le dau cu toporul. Să nu mai rămâie nici picior de ciocoi. Să le piară vița și sămânța. Dați foc, mă, ce așteptați? Să dărâme toate, sigur? Dați foc, mă! Destul! Am răbdat și am suferit. Acum vreau să mă răcoresc. Altfel îmi ard bojocii. Haideți, mă! Pune-ți foc, mă! Nu vă vine să credeți, să trăiți. Zi-mă! Și oamenii cară tot ce le cade la mână, cu saci, cu târnele, porumb, fasole, grâu sau ce se găsește. Dar se zice că... Domnul Dărie! Foc! Arde cornacul, domnul Cosma Buruiană, domnul... I-au pus foc! Păi dacă l-a dat timp cu fugiții, pasă alergător după mine, hai! Apoi de ce să mai treceți? Carde el și singur. Păi da-ți văd eu carte, da. Noi trebuie să ne facem datoria. Ori tu zici că nu mai zi la fi mea. Datoria mea ta, las că o știm noi. E ușor să bați oamenii când ai puterea în mână. Să-i chinuiești. Uite, dacă așa e slujba jandarmului. Nu știu, dar tu ai gustat din papara asta, ori nu? Ca să-ți arăt eu cum e soarele și anacura. Să mai vedem!
Bumbule, ce isprăve au mai făcut oamenii noștri? Au prădat, au prădat și pustit și au dat foc pe tot cuprinsul. Nimic, nimic n-a mai rămas la lespezi. Și Cucoana Nadina? Cucoana? Știu eu. Cucoana, se zice, o fi plecat și dumnei. Evident, evident. Ce să mai facă pe aici? Bine că a avut automobilul să o poată șterge la timp, că altfel... Bine, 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 bine. Vezi de treburi, bombule. Am înțeles, Cucoane. Am înțeles. Ruginoasa, lespezi, Cliganul, toate parcă. Niciodată n-am crezut că oamenii mei să fie cei mai ticăloși. Toate silințele mele cu ei n-au folosit nimic. Degeaba, țăranul e destinat să rămâie sălbatic până la sfârșitul lumii. Aici nu îndrăznesc ei. Uite la Cantacuzul Arde. Colonelul Ștefănescu a scăpat până acum. Uite și conacul lui Popescu Ciucoiu Arde. Și a generalului Dadarlat. Și a lui Ionis Rotompan la Goia. Pretutindeni foc și prăpăt. Am rămas ca o insulă. Aici, nu, nu se poate să îndrăznească. Haideți, băieți, haideți, mâncați, voade. Hai, vedeți cum, vedeți, cioc, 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 cioc. Păi luaș ne-a Ignat, pe toți trei luaș. Da, păi că și dânsul perceptorul mi l-a luat pe al meu. Cioc, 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 cioc. Hai, dai, hai, loc, hai, vedei, porumbai, poți te-am adus? Dar să nu mai cârtești acum, că să știi că mă pun cu parul pe spinarea ta, firea al dreacu să fii de muie. Aoleu, maică, ce-o cu mamă? Măi, copii! Am venit, tărbii! Ia veniți aici cu toții, măi. Ia uite, ia uite! Ce-s astea? Dar ce-s astea? Uite-mă, uite-mă ce de bunătăți se găseau și stăteau de pomană în cămările boierește. Ia uite, uite-mă, o pâine albă, dulceață și brânză. Avem brânză. Mușchi, mă, și o șuncă și măsline și vin și fel de fel de bunătăți, eh? Ia uite, nevastă, scoală mai nevastă. Nevastă, uite ce de bunătăți. Pentru tine le-am adus toate, că zaci de nemâncare și copiii mai pot mânca orice, dar tu trebuie să te hrănești cu lucruri bune ca să te îndrăvenești. Că ai stat destul și ai suferit. Acum o să-ți pun și o găină în oală, să-ți fac o ciorbă fierbinte și... Aoleu, aoleu, doar noi fi murit. Nevastă, doar noi murit. Murit. Dar ce, măi, băieți, din somn și din smere vă luarăți? Să ne dai pământul! Să ne dai pământul! Oho, mai lăsați răbdetele, băi! E cei că ați venit cu arme, văd! Voi mai mult de 100 și eu unul singur! Dar cei? Ce poftiți de la mine? Auzi? Nu ne mai vrem un băieț! Lasă moșia, domnule colonica noastră! Ia-te, uite! Ia-te, uite la el cum ne înfruntă hotorogul! Ne înșelat și ne jupui destul! Pământul e al nostru! Voi vorbiți 100 deodată? E cum să vă înțeleg? Zic tu, Ștefane! Eu-s Găligan, Ștefan, domn colonel. O, nu, că bine zici așa, Hirs. Uitasem numele, Fănică, uitate arnecazurile. Atunci zi tu, Fănică, zi tu. Apoi ce să zicem, domn colonel? Nouă ne trebuie moșia. Cătălica ai stăpunit-o destul. Și ne-a venit rândul și nouă. Dacă o dai cu bine, e bine. Dacă nu, noi tot o luăm, boierule, să știi.
Dar luați un oameni bun, luați-o, dar ce? A mea e moșia. Băgați pluburile copiii și s-o stăpâniți sănătoși. Din partea mea, vai de bine, toată voia. Acum ne-o dai... Zici, matale, așa, acum? Că se frică de noi? Dar mâine ai zis și că ai uitat? Așa, că nu ne mai înșel, tălică, pe noi, domn colonel. Că te-am păscut noi, slavă Domnului. Ce facem? Dar să faci bine să strângi bocceluțele și să te duci de aici, că noi nu te mai răbdăm și nu mai răbdăm picior de boie. Unde să mă duc, oameni buni? Unde să mă duc? Dar cum să plec așa, măi, omule? Uite așa bine! Hai! Plătim munca noastră toată! Apoi așa am venit eu aici, bol cum mă vedeți, măi! Ce mai la deal la vale? Să-ți pare bine că nici nu te-am înjurat, nici nu te-am bătut, cum au pățit atâția boieri. Că poate ai fi auzit și matare. Hai, pleacă sănătos și să nu ne vedem decât când ne-o vedea ceapă. Uitați-vă la fotologul ăsta cum o caută cu lumânare. Azi că ne-am descurcat noi. N-ai grijă, matare. Oamenii cu oamenii, boierii cu boierii. Dălică, du-te la oraș, că acolo-s boierii. Ții loc cu matare. A noastră țărișoară. A, țărișoara noastră. N-am mai fost la cameră de mai bine de 3 ani, dar acum cred că e spectacol mare. Domnule Roșu, noul guvern? E o farsă, domnule, o farsă. Auzi, vor reforme. Ce reforme? Să nu umblăm cu ipocrizii. Țăranii s-au revoltat, să iasă armata, să-i pedepsească, punct. Reformele se discută cu oameni sănătoși, nu cu bolnavi sau exaltați. Manifestul guvernului nu este o ipocrizie. Domnule Iuga, lucrurile nu-s chiar atât de simple. Eu am vorbit cu mulți senatori și deputații pe cale expropierea. Spune-i multe, dacă când va trece primejdia și mai multe uită. O să vedeți. Partidul care a instigat la răscoală ca să ajungă la guvern va lua măsuri drastice. Pactul diavolului. Uite, domnule, se sărută noul guvern cu fostul guvern. Cu păturile astea o să usture teribil spinarea țăranilor, he? Mâna, doamnă Eugenia. Ce faci, domnule Herdelea? Suntem în tribuna presei, v-am văzut și am profitat să vă sărut mânușițele. Ești drăguț. Sunt supărată și Gogu la fel. Nadina în mijlocul revoltaților care comit asasinate și Gogu și socrul meu sunt disperați. Dar uite, ce să facem? Gogu nu mai are liniște și acum când țara pretinde de la deputați... În fine, uite, nu se poate concentra. Asta vreau să vă spun. Mâine plec la Amara cu domnul Grigore Iuga. Nu-i momentul să lipsesc de la gazetă, însă nu pot să nu-l însoțesc pe domnul Grigore, care e neliniștit din pricina conului Miron. Se instalează noul prefect Baloleanu, un om subțire din noul partid de la putere și trebuie să vedem dacă m-am dus deseori la distracții. E de datoria mea să... Să ne dai de știre, să ne dai de veste, domnule Herdela. Uite, Gogu ne face semnul. Te-a văzut? E nerădător să afli despre Nadina. Intră! Vin, țăranii, cu animiloare! Vin, țăranii! Și ce dacă vin? A venit tot satul! Bine, Leonte! Să mergem să vedem ce poftește satul! Ferește-vă, creștine, nu frica iar, dacă-i păcat de mult. Hai, ferește-vă. E cam răcoare cu orașului și puteți răci. La ce dracu mă întorsești din cale? Bine. Dă-mi haina. Da. Așa. Văd că într-adevăr ați venit tot satul. Cu cățel, cu purcel... De, cu coane. Dar cine v-a chemat pe voi aici și am stricat straturile și rondurile și potecile la care am lucrat din greu cu oamenii? Cine v-a dat voie? Adică dincolo în curte nu puteți aștepta? Acolo nu mai e bine? V-ați voierit de când umblați cu revoluția și cu blestemățiile? Dar ce?
Noi am venit să ne probozești matale? Ori să te probozim noi pe matale? La mine nu merge cu boierie, băieți. Că eu muncesc ca și voi. Și cu voi împreună. Așa că noi putem vorbi ca totdeauna și dincolo, între noi. Nu aici, unde e loc de odihnă. E, dar acum, dacă ați venit, nu face nimic. Hai, să vă aud durerile. Zi-mă tu. S-au dus vremurile alea. Mata, n-ai auzit de porunca lui Vodă, ori nu vrei să asculți. Așa e, n-ai auzit. Ce ziceți, mă, că este? Ia să vorbească unul mai cu scaun la cap, gospodar, harnic și vrednic. Păi, boierule, noi ziceți că Vodă... Stai, boierule, să te lămuresc eu, că dânsii sunt proști și nu vor să... Eu cu oameni necuvincioși și fără obraz nu vorbesc. Spune tu, Talabă, va să zică? Păi, cucoane, e... Poruncă să ne lăsați nouă moșile să le muncim. Asta așa, așa. Alte sunt vremurile și... Apoi după basme de-asta vă las voi, mai băieți? Și dați buznacii de-mi călcați și-mi stricați grădina? Și veniți clai peste grămadă, oameni în toată firea, adică să mă speriați pe mine orice? Rușine să vă fie! Și mai ales vouă, care erați oameni de omenie și v-am cinstit. Uite, primarul satului, frumos îți șade, n-am ce zice, în loc tu să potolești pe cei smintiți și fără chipzuială, te bagi între ei la răzmeriță. Halal de așa, primar! Să ne ieși, cucane. Dar dacă ne-a luat satul, noi ce putem face? Și tu, Luca! Păi, boierle... Și tu, lupule, om bătrân cu plete cărunte, mai mare ca mine, între nei sprăviții cald de trifon! Hei, măi creștini, mi-e silă de voi! Ia stai, cucane, că noi nu ne-am sculat de florile mărului! Nu să taci, ticălosule, să taci, tâlharule, să taci, să taci! De ce să tac? Ia că nu vreau să tac! Hai să-mi poruncești dumneata ce sunt sluga dumitare! Să ieși îndată din curtea mea! Ieși afară, ticălosule! Acum să ieși afară, hoțule, că altfel... Uite că nu ies! Uite, nu vreau să ies! Că nici nu mai e curtea dumitare! Și n-am poftă să ies! Uite așa! Nu ieși din ograda mea? Să mă înfrunși tu pe mine? E, stai atunci că te învăț eu pe tine, omenie, tâlharule! Bine, mă, puși, mă! Așa, mă, să-i pui mâna în berecă! Să-i pui mâna în berecă! Bine, bă, că te împuși cu boierul cel bătrân! Nu, de ce nu? Vorbă bună, mă? Păi ce, mai e timp de vorbă bună? Ia vezi, tripoane, să nu te pomenești cu boierul, că te... Uite-l cu pușca! N-au că s-a încins moșul, fraților, noi fiete de oi. Imediat să ieși de aici, hoțule, ori de nu o să ieși pe targa! Ia ascultă, boierule, nu vreau să ies, ai înțeles? Și încearcă numai, că apoi vezi dumneata pe dracu, cât ai fi de boier, că de nu... Ce, boierule? Vrei să ne omori? Cum îndrăzești, hoțule? Și mai mare. Vai de mine și de mine. Hai să mergem. Și ce să fac eu? Doamne, ce pocinog. Oare ce aș fi făcut eu dacă s-ar fi întâmplat ce mare oare? Le-am spus să nu ucidă pe cucoana aceea. S-a încins focul. Acum pe boierul bătrân. Cum să lupt eu cu tot satul? Oamenii n-au dreptul să se răcorească.
Șerpoaica aia de cucoană. Vremea socotelilor. Hai, hai repede, Metrica. Repede, că e pot tot. Hai, Marioana, hai, hai. Ce-i, mă? Mi se pare că nu fusești aici, Petrica. Bine că n-am fost, că ce-o mai ieșit și din toate astea. Rupe, mă, rupe! Bumbă! Stați, mă, oameni buni, mă! E hamparele! Ce dacă-i potul? Să nu știu! Hai, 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 mă, care n-aveți treabă, ia ieșiți afară! Ce, mă, voi nu înțelegeți de vorbă bună? Hai, mă, ieșiți că-i mortul în casă, nu faci nunge că l-ați omorât. Nici să se odihnească, nu vreți să-l lăsați în pace. Și dumnealui a fost prea progret și iute. Stați, mă, nu stricați, oameni buni, nu stricați. Ia, faceți loc, faceți loc. Înea, Serafime, Chitălică, mai cu minte, ții mai cu minte. Ce, mă, ce, mă, te-ai dat cu ciocoii? Ce? Ia, uite, uite șerpoaica cum se uită la mine din poză. La noi se uită și râde. Râde. Uite drăcoaica asta cum ne bajocorește. Ce stați, mă? Dați-i, băieți, ce stați? După mine, fraților. Foc, mă! Puneți foc, dați foc. Praf și cenușă să se aleagă. Dați foc, mă! Puneți foc, mă! Da, Petrica, că de-asta am răbdat toate nedreptățile. Focul! Uite focul, mă! Uite focul, mă! Ardă, mă! Uite, mă, focul, mă! Cum arde, mă! A săturat Dumnezeu și de pământ și de toate. A plecat foarte exact. Măcar de-am sosit cu bine. La revedere, mea. La revedere. La revedere. Ești sărăcuța. Am rămas foarte îngrijorat. Ce-i drept, cred și eu care de ce. Cu toate că m-am silit să o convinc că nu-i niciun pericol. Și credeți că e un pericol, domnule prefect Baloleanu? Oh, oh, nici nu m-aș fi încumetat dacă nu mi-ar fi cerut-o șeful cu insistență. O misiune covârșitoare. Trebuie să fii la înălțimea momentului. Și e foarte delicat. Dragul meu, rămâi. Rămâi dacă mă iubești. Grigorița, te rog, nu te duce la Amara. E de datoria mea să văd. Nu știu, nu știu ce s-a întâmplat cu tata, cu conacul. Olga, știi că te iubesc, dar asta n-ar fi o dovadă că... Mi-e frică pentru tine. Ai căzut pe gânduri, domnule Iuga? Nu, mă întrebam ce-o fi la Amara. Domnul Herdelea încearcă să mă convingă că... Nu se putea întâmpla nimic conului Miron. Un om atât de vașnic ca dânsul. Dragii mei, trăim cea mai cumplită tragedie din istoria neamului românesc. Însuși șeful a fost mișcat ieri după amiază când ne-a dat instrucțiunile pentru executarea penibilei misiuni. Contez pe tactul, pe inteligența și pe energia dumneavoastră. Aveți manifestul cu reformele care satisfac doleanțele cele mai urgente. E o armă pacifică excelentă pe care s-o mânuiți cu toată abilitatea. Unde însă persoasiunea nu va fi suficientă, unde veți întâmpina rezistența războinică, veți utiliza forța armată cu toată hotărârea și toată vigoarea. La violență veți răspunde cu violență, căci ordinea trebuie restabilită cu orice preț. Așa a vorbit șeful. Eram zguduiți de emoție. Momentul era istoric. Ne-a îmbrățișat pe fiecare. Într-adevăr. Eu sunt democrat prin toată educația mea și umanitarist convins. Vă închipuiți ce ar fi pentru sufletul meu dacă ar trebui să ordon o represiune sângeroasă? Și totuși, interesele superioare ale neamului. O îngrozitoare dilemă. Și moșteniți prefectura de la Boierescu, un om foarte slab. Nu s-ar fi petrecut atâtea nenorociri la noi dacă...
Și dacă țăranii au apucat să se răscoale pentru pământ, greu se vor mulțumi numai cu reforme platonice. Cum crezi că ar trebui să li se împartă moșiile? Eu nu, dar odinioară tu credeai. Bine, altceva e o credință intimă și alta e posibilitatea realizării. În orice caz, asemenea măsuri revoluționare nu se pot decreta sub presiunea terorii țăranilor. Nu-i așa? Și fii sigur că eu, care, cum știi, iubesc pe țăran, nu voi șovoi să pedepsesc cu cea mai mare severitate orice sălbăticie. A iubi pe țăran nu înseamnă să le tolerezi nebuniile și nici să le accepți tâlhăriile. Țăranul trebuie să fie supus și respectos față de lege și de avutul altuia, ca toată lumea. Altfel unde am ajunge? Eu mă îndoiesc numai de efectul reformelor în care tu ai încredere. Ce-o vrea popa Nicodim? Bă, ești păcân? Lasă-l să-și facă slujba la mort. Noi să ne vedem de ale noastre. Ce facem, băi, oameni? Cum ce facem? Acum e tot al nostru, nu? Dacă al nostru e, așa-i, Vasile. Bine, dar cum facem? Așa e, cum? Eu, ca mai bătrân, văd că nici pe frică n-a mai venit și doar se lăuda aseară că nici de odihnă nu mai vrea să audă până nu m-a avea dreptate de plin. Așa fac toți, că le e frică. Ce face? Lui Petrică? Petrică se joacă cu trei ca tine și tu zici că e frică. Da? Apoi atunci de ce șa de acasă? Că uite, s-a făcut amiază. Ei, nu vrea vânt și el ale lui, ca orice om. Dacă n-a început Petrică o treabă, băi, nu o lasă neisprăvită. Că și tată să fie iertat, a fost un om de frunte și de ispravă. Bă, vie marte, palma. Acum aș mai ține coarnele plugului. Vine Petrică, vine Petrică. Hai, mă, Petrică. Dar ce, băi, v-ați pierdut răbdarea? Oameni buni, trebuie făcut cu socoteală. Păi, facem cu socoteală. Crezi că pământul așteaptă, mă, Petrică? Să intrăm cu plugurile. Dar ce, bă, pământul e caș. Fiecare să aibă parte dreaptă. Ușor de zis, dar cum? Păi, unii mai au, alții nu. Unii sunt mai bătrâni și li se cuvine mai aproape. Alții... Nu, că e după cum a luptat fiecare. V-ați mai certat pentru video, dată. Iar vă certați. Marin Stan a luat boii cei mai buni, da. El care mai avea câte unele, nu? Ce-am apucat e bun apucat. Așa e la fiecare. Măi oameni, mai lăsați acum ciorovăiala. Asta nu e treabă de oameni ca noi, degeaba. Că noi ne-om sfădi și ne-om bate și nu ne-om potrivi. Asta e treabă de ingineri. Să mai așteptăm să se mai așeze lucrurile și să se facă pace. Și atunci stăpânirea o să trimeată ingineri să facă împărțirea cum se cuvine. Adică fiecăruia după dreptate să măsoare, să taie tuturor cât să ajunge. Păi nu zic bine, oameni buni. Bine, măi, Petrică, așa e. Ba, zice bine să ne trimită ingineri, că de-aia îi plătește stăpânirea. Da. Apoi dacă inginerul, dacă nu-s boierii, împarte după cum scrie la carte. Cu boierii am isprăvit. Noi am isprăvit de unde, dar poate că n-au isprăvit ei cu noi. Nu. Ce vrei? Băi, Nicolae Dragoș. Noi nu mai suferim pe aici animale de astea, bă. Mai bine murim. Să nu mai prim picior de boier. Pământul e al nostru, fratele. Da, boier, nu. Fără boier. Murim fără boier. Apoi să vă vedem la treabă, că de gură știu că sunteți buni. Domnilor, înțeleg durerea dumneavoastră și apreciez revolta firească ce fierbe în sufletul tuturor din cauza nelegiuirilor ale căror victime sunteți.
Am venit să iau măsurile de îndreptare și represiune pe care le reclamă situația. Dați-mi deci un răgaz de câteva ore să mă orientez întâi. Să iau cunoștință oficială de cele ce s-au petrecut în acest județ, iar pe urmă vom aviza. Viva nou prefect! Domnilor! Domnilor, în maximum 3 zile vă promit că vom avea liniște și pace în județ! Dar ce? Ei nu știu porunca de la vodă. Ornișei nu vor să asculte poruncile. Și s-au dat departe ciocoilor. Câini suntem, ori oameni. De ce nu ne lasă să trăim? Nu ne-au asuprit destul boierii? Să vie și armata, că noi tot nu ne lăsăm. Hai bine, murim cu toții, ca să scăpăm de toate. Dar nu ne e frică, nu ne e frică nouă de armată. Cu furcile o să-i aluncăm dacă vine asupra noastră. Nu mai răbdăm, fraților! Puneți mâna pe topoare! Rămâșesc bărbatul regimentele lor și tot nu le ajunge! Mâncai iar câinii! Mâncai iar toate relele și boalele! Arde iar focul iadului cum au ars mie inima! O să-i luăm în furci! Da, da, ei au arme, auleu. Ce te plângi, bă? Ce te plângi ca o muiere, bă? Cine, bă, de ca cine? Petrică, acu ce-i de făcut? Da, bă, învață-ne tu, să știm cum să ne purtăm fiecare. Dacă vă e frică de armată, de ce n-a stat mulcum? Nu trebuia să vă sculați asupra boierilor dacă ați crezut că boierii o să stea cu mâinile în buzunare și n-or lăsa pe noi să le luăm ojile. Ba, să-i și ciomăgim. O să ne luptăm! O să ne luptăm! Mă, pământ de pomană nu se află nicăieri. Ori îl plătești cu bani, ori cu altceva. Dar fără plată nu se poate. A, nu ne frică nouă de armată. Nu, nu, nu. Zădar ne faci ciocorești. Dar dacă vine, trebuie să știm ce face. Băi, mă, oameni buni, nici n-ar trebui să ne fie frică. Armata vine numai să ne sperie. Așa-i, Petrică. N-au voie să ridice armele asupra noastră. Că și noi am fost soldați și știm. Chiar dacă ori comandau ofițerii, soldații o să tragă în vânt. Ba, s-ar putea să nici nu mai asculte cu omenzile și să nu tragă unde sunt frații și părinții lor. Bine ar fi să fie cum ziceți voi. Numai că nădejdea asta să nu ne lăsăm. Că peste câteva ceasuri, de nu și mai curând, ne împomeni în sat cu companiile și cu jandarmii. Și apoi să vedeți voi bătăi și schinciuiri. Nu! Nu, fraților! Nu! Nu putem răbda să intre peste noi armata. N-are ce să caute armata în satul nostru. Nu ne trebuie aici armată. Să stea la orașe, să păzească pe boieri, că noi ne păzim și singuri. Armata să stea la orașe. Toată lumea, cu mic cu mare, să iasă în capul satului. Executarea! Hei, vizitiu! Vizitiu, nu te rupe de grosul coloane, ce ești tâmpit? Vrei să ne menim singuri în brațele săranilor? Și cum îți explici dumneata, domnule prim-procuror Grecescu, că tocmai în acest județ frumos dezordinile au luat niște proporții atât de întristătoare? Cred că a fost o relaxare generală a spiritului de ordine și de autoritate, domnule prefect. Nu știm cum și de ce, dar parcă în ultimul timp a slăbit disciplina socială cam pretutindeni. La țărani, ca la toți primitivii, reacțiunea se manifestă fatal în explozii de sălbăticiere. Cu legea alături de mine, domnule procuror șef, și cu maiorul Tănăsescu, ce pare un ofițer vașnic, sper să-i îmblânzi. Oare ce? De ce gonește așa maiorul? Domnule prefect, vă raportez că în satul Vlăduța e liniște. Mi s-a comunicat de către avangardă. Au dat foc conacului și au prădat, e adevărat. Pentru a evita orice poftă de eventuală reizbucnire a dezordinei, am ordonat să rămână în sat o secție de soldați sub comanda unui ofițer. Perfect, domnule maior, mulțumesc.
nu-n hoților, că vă fac pe piept. Ce-ați făcut nenorociților? Colonelul Ștefănescu era un om distins. Cine va mai face vreo nelegiuire, oricât de mică, sau nu va asculta o poruncă, va fi imediat împușcat fără judecată. Nimeni n-are voie să iasă din sat fără voia ofițerului care rămâne aici cu trupa. Veți plăti pagube, iar cei vinovați direct vor suferi rigorile legii. Sunt locotenent? Ordin, domnule prefect! Veți sta la dispoziția colonelului Ștefănescu, care trebuie să sosească în curând în sat, și să-i dai tot concursul. Am înțeles! Așa, nemernicilor! Să-i dăm drumul! Soroane! Înainte! Marș! Oamenii dumneavoastră sunt sterbi. Sigur, domnule major. Soldatul român execută ordinele, domnule prefect. E cel mai leal soldat din lume. În asemenea situații, sunt tipul ce-ar fi dacă n-am putea conta pe disciplina armatei. Ce catastrofă, domnule prim procuror! Te vorbesc, firește, în general, fără să ne mai gândim la soarta ce ne-ar aștepta pe noi ăștia care ne sacrificăm aici pentru fericirea țării. Doar pe ei îi așteptăm. Lasă că ne facem noi de petrecani, e soarele și Dumnezeii și preții. Calm, domnule major. Cum ordonați dumneavoastră, domnule prefect. Deși cum îi vedeți și auziți, vă puteți convinge că nu merită altceva decât gloanțe și baionete. Nu, trebuie mai întâi să le citim manifestul. Nu ne trebuie baionete. Marea Crică să ne omorâm. Nu seriem de soldat. Destul ne-au baciocurit șopoi. Calm, domnilor! Ce facem? Ce facem? Domnule major, domnule prim procuror, ce facem? Plecarea au nebunit de tot! Sunt în stare să atace trupa! Aveți să vedeți, domnule prefect! Blestemele se cară pe capul vostru, nedrepticilor! Firați ai dragului! Foc și pucioasă! Să nu ascultați pe femeia aceasta, că e aiurită! Și nu știi ce iese din gură. Ei, mi-a poruncit domnul, nu stați, fraților, încruntați la față și cu armele și frații voștri cei oropsiți. Întoarceți armele asupra diavolului care v-a trimis să ucideți nevinovați. Ce zice Anton nebunul, câte el de nebun. Atențiune! Stai! Totuși trebuie să recităm manifestul, domnilor. Dumneata, ce zici, domnule prim procuror? Să nu ne pierdem capul. Legea trebuie respectată, domnule prefect. Trompet! De unde umbliți, execule? Aici lângă mine să stai, înțelegi? Hotărât, domnule! Domnule prefect, da. Dumneavoastră nu auziți îndemnul de nesupunere și rebeliune către trupele de sub comanda mea? Eu trebuie să iau măsuri, domnule prefect. Eu am răspundere pentru siguranța trupelor. Domnule major, nu-ți permis să ridici tonul. Dumneata ești aici sub ordinele mele, nu eu, la ordinele dumitale. Să vă fie rușine! Uuuu! Soldați, sunteți voi ori tâlhari! Rușine! Nu ne frigă de puștile voastre, iar că trageți căleata către mine! Trageți! De ce nu trageți? Uite călea! Uite, mama ei de scârnăvie, cum aș bate joc de trupă. Mama ei de scârnăvie. Puneți mâna pe ea, băieți. Domnule prim procuror, da. Dumneata aștept să ne masacreze, da. Nu vezi că au început să ne bombardeze? Da. Trompeți! Trompeți! În numele legii! În numele legii! N-au voie să tragă! Hai, băieți, că nu vă împușcă! Au tras în aer! N-aveți frică, fraților! Stați pe loc!
Stați pe loc, înainte, oameni buni! Hai să ne luăm puștile și gloanțele! Domnule Maior, ne asaltează țăranii! Domnule Maior, nu vezi? Trompeți! De ce nu sunt ticălosule? Sună mereu, trompeți! Trompeți! Atențiune! La ochi! Foc! Trebuie sânge rece ca să nu se vese sânge nevinovat. Opriți, fraților! Nu fugiți! Dumnezeul lor de rău! După ei, băieți! Foc! Fără mine! Foc! Trageți în tâlhar! Foc! Ce faceți? Ce facem, Petrică? Spune! Eu nu mă despart de tine! Nu fugi! Nu fugi, fraților! Mama lor de tâlhari! Mama lor! Au! Au! Petre! Petre! M-au lovit! Petre! Soarele, pământul. Domnule prefect, am onoarea a vă raporta că în Amara s-au restabilit liniștea și ordinea. Da, liniștea și ordinea. Prea bine, domnule Maior Tănăsescu, prea bine. Tata. Latina. Nu trebuie să vă pierdeți cumpătul, domnule Iuga. Nenorocirile... Parcă am prevăzut. Prea era dârs și neînduplecat. Leonte, să pleci imediat la Costești, să aduci două cușciuce. Tu ești primarul tâlharilor? Nu, eu nu mai... Vă satur eu acum de revoluție, pe toți vă satur să țineți minte. Imediat să te duci să identifici cadavrele. Da, domnule. Și să le cărați la cimitir. Da, domnule. Când voi da eu dispoziția să-i îngropați. Era dârs și neînduplecat. Dacă nu și-ar fi iubit atât pământul, n-ar răza și aici. Minunat om, domnul Miron Iuga. De ce ai lovit pe plutonier, Coțune, ha? Cum ai îndrăsnit să ridici mâna, tâlharule? Te cheamă Serafim Mogoș, ha? Apoi, domnule... De ce? De ce ai dat, ticălosule? De ce ai dat? Caporal! Ordonați! 100 de bețe banditului, imediat! Și fermă lanțuri! Am înțeles, să trăiți! Haide-l! Și tu? Și tu ești Trifon Gujo, ha? Sos în picioare, tâlharule! Nu poți să stai dreț, ha? De ce te-am pușcat, boierul? De ce? Ai ridicat mâna asupra dumnealui, nu-i așa? Ai vrut să-l omori? Tu ai fost capul ucigașilor. Dar plutonierului, de ce ai smuls arma? De ce l-ai lovit? Spune, tâlharule, spune! Sergent! Tu, da! Ia 6 oameni, duceți pe tâlharul ăsta în fundul grădinii. Acolo să fie împușcat! Împușcat! Ai înțeles, sergent? Am înțeles, domnule, treci! Haide-mă! Ceilalți! Voi cum ați îndrăsnit să... Te îndrăsnim, măi, că tâlharilor! Iertare! Jos! Jos la pământ! Jos! Spune cum ai omorât-o! Apoi, domnule, eu n-am omorât pe nimeni și nu-s vinovat. Atunci cine a omorât-o? Eu nu știu, domnule. Poate Petrica Smarande. Te iasă, Petrica Smarande! Mort.
Ah! De ce nu spui? De ce nu spui? Tălcarule, de ce ai omorât-o, tălcarule? De ce ai batjocorit-o? Spune! Aoleu, aoleu, nu știu, domn maior. Iartă-mă, domn maior, că nu-s vinovat. A spus fata aia, Ileana. Minte, fata, minte. A, nu minte, toatele. De ce nu mărturisești că ai omorât-o, dacă ai omorât-o? De ce umbli să ne năpăstuiești pe alții, toatele? Ba, dacă-i pe spus, mai bine spune dumneata, Matei. Cum ai spart capul neamțului? Aha. A, băi, nici eu nu mă ascunde când mor întreba boiere. Să bestie! Bestie! Soldat, dă-i cu parul, că ăsta e un mare ticălos. Sergent! Ordon! Ia-ți pe asta! În gondol grădinii, împușcat! Repede! Iertare! Ce se întâmplă aici? Nimic. A fost împușcat ucigașul doamnei Iuga. Domnul Maior îi anchetează pe țărani. Domnul Maior! Domnul Maior! Ajunge! E insuportabil! Ce ai zis? Cine ești una ta? Ce cauți aici? Cum îți permiți? Cum îți permiți să te amestești una ta? Sunt Titu Herdelea și... Nu vreau să știu nimic! Imediat să părăsești primăria! Altfel te arestez și te pun între baionete. Imediat! Domnule Maior, dânsule ziarist... Eu nu permit nimănui! Nimănui! Oricine ar fi! Eu nu permit! Domnule Maior, raportez cum ați poruncit că am adunat și identificat pe toți morții. Sunt 44. Al 45-lea fiind preotul Nicodim, care nu era rebel. El a fost împușcat când venea de la slujba făcută la bunie. Să fie mormântați imediat într-o groapă comună. Da, căutați un preot și... Haide, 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 fără multă răvoie. Da, domnule. Ce să facem, nea lupule? Au fost vremuri de restriște. S-au iuțit oamenii cu Coane Grigoriță. Așa a fost scris. Multe, multe jertfe zadarnice. Dar ia spuneți, oameni buni, dacă ieșiți la muncă... Apoi ce să facem cu Coane? Iarba crește peste toate. Vreau să lucrăm pământul mai bine. Mi-am adus un administrator specialist în probleme de... De cu Coane tot aia. Noi tot nu ne ajungem. N-avem porumb, n-avem pământ. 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 Să sosească odată și odată, că lume fără dreptate nu se poate. Domnule Iuga, mă mai cunoști cu Coane? Eu sunt Rogojinaru, arendașul. Am auzit și am citit ce ați pătimit cu Conul Miron, ce om de omenie. Da. Păi nu vă spuneam eu atunci că țăranii sunt ticăloși? Dacă noi nici dintr-o nenorocire ca asta nu învățăm nimic, atunci... Adică ce să învăț cu Coane? Ai ține mai bine în frâu, ori ai lăsat să ne măcelărească pe toți cum porniseră? Eu am știut să-mi salvez averea. Nu, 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 cu Coane. Aruncați cărțile în foc cu teorii și începeți a vedea pe țărani așa cum sunt și cum s-au arătat chiar acum. Lăsați-i să muncească. Una alta au fost satisfăcuți cu glanțe. Poate ai fi vrut dumneata cu Coane să le dea plăcinte, calde și felicitări oficiale, nu? Fug că-mi pierd trenul. Da, ți-aș mai zice vreo două. Apoi dacă dumneavoastră, care ați pătimit ca nimeni altul, puteți vorbi așa, ce să mai zicem de cei care... Cine e Grigore? E un neisprăvit de arendaș care... Ah, uite-l pe prietenul nostru. Permiteți-mi, domnișoară Olga, să vă ofer acest buchet de flori ca un omagiu pentru frumusețea dumneavoastră și să vă urez la amândoi o viață fericită. Domnule Iuga, sunt nespus de emoționat. Poetul nu se dezminte niciodată. Vai, vai, ce drăguț! Mulțumesc, domnule Herdelea. Drum bun, drum bun! Fericire! Mulțumesc! La revedere! Ține-te tare! Viață lungă! La ce te gândești, Grigore? La nimic, Olga. Ești fericit?
David. N-a sosit încă ceasul dreptății, dar trebuie să sosească odată și odată, că lume fără dreptate nu se poate. Ați ascultat seria a doua a serialului radiofonic Răscoala, de Liviu Rebreanu, dramatizare de Valeriu Sârbu. Distribuția a fost următoarea: Angelina Ica Matache, Petre Petre Costel Constantin, Serafim Mogoș Corado Negreanu, Ignat Cercel Alexandru Lungu, Toader Strâmbu Mihai Mereuță, Leonte Orbișor Emil Liptac, Trifon Gujiu Gheorghe Buznea, Lupu Chirițoiu Ion Manta, artist emerit, Luca Talabă Matei Alexandru, Marin Stan Ion Angel, Nicolae Dragoș Dan Damian, Grigore Iuga Gheorghe Motoi, Titu Herdelea Emil Hosu, avocatul Baloleanu Constantin Brezeanu, maiorul Tănăsescu Ion Pavlescu, procurorul Grecescu Virgil Popovici, rogojinaru Octavian Cotescu, Ion Pravilă Ștefan Mihăilescu Brăila, artist emerit, sublocotenentul Sorin Gheorghiu, crainicul Victor Dogaru. În alte roluri: Ion Pascu, Tudor Heica, Constantin Botez, Gheorghe Novac, Gheorghe Pufulete. Asistența tehnică: Victoria Mija și Veronica Ioniță. Regia de studio: Crânguța Manea. Regia muzicală: Timuș Alexandrescu. Regia tehnică: inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică: Cristian Munteanu.